Salutări, prieteni! Bine v-am găsit la o nouă ediție a Sportcast cu Sile, un podcast, evident, Orange Sport și un podcast pe care cei de la Betano ne ajută să-l producem. Vă mulțumim în principal vouă că sunteți alături de noi și că ne ajutați cu vizualizări, cu subscribe și așa mai departe. Vă invităm să rămâneți alături de noi. Astăzi am invitat un coleg drag mie și un coleg pe care îl știu, mă rog, eram tineri amândoi în presă când ne-am apucat de meserie, când ne vedeam ca reporteri inițial, după aia am fost și colegi în câteva rânduri. Un om care produce presă de foarte bună calitate, realmente produce, este unul dintre oamenii care realizează printre cele mai profunde anchete din sportul românesc, din presa sportivă românească, și mă mândresc că a venit astăzi la mine. Costin Ștucan, te salut, mă bucur că te-am alături. Deci așa de mine. Ai vorbit așa frumos că vine să plec acum. Gata, lăsăm aici, așa, nu mai trebuie să spun nimic. Mulțumesc mult. Era plecat. Era deci, mersi. Alu Piratu. Ce bei, cum așa? O bere, bei o bere, m-am plecat acasă. Știi pe Piratul? Piratul. Cine? Tibicur. Așa. Meci de fotbal, da. Ne-am dus, meci de fotbal în Cotroceni, face foarfecă, așa, transversală, da. Mingea se duce la mijlocul terenului și după aia șpriț. Și zice, bă, dacă intra aia, mă lăsăm de fotbal. Bara. Da. Piratul care era cu paharul de vin în față la lojă la Faru acum de curând și după ce a făcut Hagi, înțeleg, scandal că a apărut cu paharul, mă rog, e neconfirmat, adică au zis, domnule, nu e adevărat, dar înțeleg că așa s-a întâmplat. Deci știi, erau imagini de la oficială, da, Faru a pierdut, erau băieții cu paharul de vin, erau un par de vin la lojă până la urmă, dar se vedea paharul în imagini, da. După care a dispărut paharul, au apărut sticla de apă plată cu Piratul, cu toți, cu Marica, cu toată lumea. Nu, am văzut și eu. Numai, gata, s-a dispărut. Doar cred că la mine era au mai rămas paharul din ce am văzut, ai văzut ăla de whisky. Da, dar ăla e mobil, adică nu e pe masă, ăla se plimbă peste tot la lojă, înțeleg, la domnul Rotaru. Este. Care nu știu dacă și fumează trabuc, adică e în niște rafinețuri din astea, domnul Rotaru, așa înțeleg. Da, bine, da, ar merge tip cu coniac mai degrabă, nu trabuc. Păi înțeleg că și cu coniac, cu toate, domnul Rotaru, e un tip care s-a dezvoltat. Care știe să se simtă bine în timpul meciului. Se simte bine, exact. Cred că asta e important. Se simte bine și în țara asta noastră, a reușit să facă o avere senzațională. Mulți e un tip, un personaj, o să-ți povestesc poate cu el, e foarte supărat pe mine. Ia zi. Foarte supărat. Zi, dacă într-o vreme primeam mesaj, nu știam inițial cine. Dom'le, că așa, Craiova, că când Rotaru, mi-am dat seama că Mihai Rotaru, mă rog, mi-a spus omul la un moment dat, foarte politicos, foarte, foarte politicos. Dom'le, ai așa, dom'le, aș vrea la un moment dat să ne vedem, să-ți arăt niște acte. Era perioada în care nu justiția decidea, ci ei, mă rog, erau în justiție, era procesul de curgea și ei încercau pe toate metodele, printr-un lobby din ăsta, să influențeze jurnaliștii să nu mai spună CSU Craiova, să spună clar Universitatea Craiova. Oh, da, a fost o campanie. Eu am spus CSU Craiova de la început, pentru că puternică. Era o situație neclară, nu era nimic în momentul ăla foarte, foarte bine aranjat și justiția nu dăduse verdictul care a venit de-abia acum, de curând. Și la un moment dat, Rotaru spune, zice, domnule, hai să ne întâlnim. Îi spun, bine, domnule, hai să ne întâlnim undeva în centru. Zice, nu, te rog eu mult de tot, că țin foarte mult, zice, am foarte multe documente și le am la birou și nu măcar cu ele. Zic, ok, bine. Mă duc o biroul lui undeva pe lângă restaurantul chinezesc dintre Romană și Victorie, cum se cheamă? Minerva, așa. Pe lângă casa lui Darius Andra, stătea Darius Andra într-o vreme pe acolo. Cine știe cine e Darius Andra? Nu, de pe vremea, știu asta, de pe vremea lui Ceaușescu, că stătea acolo, Hagi stătea undeva, o biserică, undeva pe lângă Piața Galați și Darius Andra stătea acolo, în fine. Pe strada aia, a doua casă pe dreapta, nici o firmă, nici o nimic. O casă, intri acolo, te duci, urci undeva într-un pod. Deci nu termină blocul, mai urmează o mansardă. Uh-huh. Și acolo, într-un birou, o parte luminoasă cu o masă de asta mare de Consiliu de Administrație, cum ar veni, și a doua parte, practic partea mai intimă a biroului, unde sunt tot timpul obloanele trase, să nu se uite cineva de afară, nu știu, așa. E un tunecos, așa, birou. Antifonată. Probabil că și antifonată și poate și scanată, mă gândesc eu, că domnul Rotaru are totuși un trecut controversat în poveștile cu retrocedări. Și domnul Rotaru, foarte politicos, cu un laptop în față, un Mac în față, pe care înțeleg că avea, nu mi l-a arătat decât odată, așa mi l-a fluturat un pic prin față, avea tot felul de Y-Scout, tot felul de astea, de aplicații, adică părea foarte prins în povestea respectivă. Și am vorbit un pic cu el, mi-a arătat documente, a chemat pe un om, a venit omul ăla cu
așa un tom de documente. Astea, așa, astea, ok, foarte drăguț. Am discutat și despre fotbal. Am discutat și despre povestea cu Mangia, pentru că eu știam că Mangia are probleme din Italia și am zis atunci, la întâlnirea respectivă, care a fost cu mult înainte să apară mama lui Răzvan Popa și să vorbească, da. Și el a zis, domnule, nu știam, deși, atenție, pune mâna pe telefon și sună pe Marcel Popescu. Și zice, uite, Marcel, ce am auzit. Atenție, Marcel Popescu e cel care povestise tuturor. El știa, exact. Lasă-mă să cred că Marcel Popescu i-a spus și lui Rotaru, cum a spus multor altor oameni, probabil i-a primul. Spus și lui Rotaru. Marcel Popescu a avut niște relații foarte bune în Italia, încă de dinainte de Revoluție. Și zice, uite, așa, așa, nu cred. Uite, zice că nu crede, nu. Zic, ok, na, dacă zice că nu crede. Ceea ce e foarte grav, pentru că omul după aia a spus că el n-a știut. Când a apărut mama jucătorului, el a zis că n-a știut, până la un punct. Iar întâlnirea cu părinții lui Răzvan Popa a fost ulterioară în momentul în care eu i-am spus despre povestea asta și el, presupunem că a verificat, nu? Și a zis că nu știe. Dar, de fapt, el a știut, a aflat. Ar fi putut să verifice. Asta, mă rog, e o ipocrizie. Mă rog, foarte așa, curtenitor, și-a prins omul în trabuc, povestea. Mi-a dat senzația de un pic plin de el așa, ușor arogant, dar încerca să fie foarte politicos, după care tot dădea mesaje. Am plecat, în fine, așa, la meciuri, când comentam despre meciuri, mă mai trezeam cu un mesaj, că nu e așa, că, da, repet, politicos. Până când la un moment dat, nu mai știu ce s-a întâmplat, am scris un articol în care l-am descris un pic și fizic pe domnul Rotaru, evident s-a supărat, poate că n-a fost cel mai elegant lucru pe care l-am făcut, uite, pot să recunosc chestia asta, s-a supărat teribil din momentul ăla și a zis că nu mai avem ce discuta, de atunci nu sufăr de faptul că domnul Rotaru nu mi-a mai dat mesaje să-mi spună din când în când că a fost sau n-a fost offside, nu, n-am nicio problemă cu chestia asta, dar apropo, asta e singurul moment, singura interacțiune pe care am avut-o cu Răzvan Rotaru. Mihai Rotaru. Răzvan Rotaru a avut mai multe. mai multe. Dar chiar dintre personajele astea, pentru că cu toții am interacționat. Sunt curios cum i-ai... Ai mai fost în birou? Nu știu, la Gibe care ai fost vreodată? Nu, niciodată n-am fost la palat. Nu a intrat, niciodată. N-ai intrat în palat? Niciodată n-am fost în palat. Okay. Niciodată. Deci, cu Becali, singurele interacțiuni față în față. Nici nu știu dacă a fost la emisiune. Stai, încerc să-mi aduc aminte, dar nu cred că a fost nici în studio. La meciuri, cred că, și atât. Adică n-am avut cu Becali. Nu. Badea ai avut, cred că. Badea, am fost la Badea, la birou. Acum, am scris eu un articol în care am povestit despre Badea, mă rog, modul în care Badea a făcut avere după Revoluție și cum e stilul ăla. Băi, este cel mai, cred că cel mai abil om dintre toți ăștia care s-au perindat prin fotbal. Zic și eu una și cu periculos, Badea după. Și periculos. Zic după, adică, una cu Badea. Periculos la modul că... Deci fii atent, el eram la Sârbu, da? Și scriai ceva de Dinamo, Badea, nu știu ce. Deci el nu suna cum suna Copos pe vremuri. Copos pe vremuri suna și spunea direct. Zice, domnule, zice, știți că suntem prieteni cu domnul Voiculescu. Eram la antena, zice, știți că suntem prieteni cu domnul Voiculescu. Adică modul era... Îți bate și să pricea pe iapă. Exact, adică, băi, vezi ce nu mai scrii că sunt prieteni cu Voiculescu și... Mitică te amintea că te dă afară. Badea suna la Sârbu și spune, râdea. Zice, băi, uite-mă ce au scris ăștia ai tăi. Deci îl suna pe... Nu te suna pe tine să pună presiune pe tine, îl suna pe Sârbu și râdea, glumea cu Sârbu, dar Sârbu își dădea seama că s-ar putea să rămână fără reclamă în publicația lui de la firmele lui Badea. Și după aia începea Sârbu să gândească, băi, ce a scris voi, mă, despre Badea? Venea și te întreba, băi, ce ai scris tu despre Badea, mă? Păi i-am scris asta. Păi de unde știți voi? Păi așa, așa, așa. Ok, bine. Asta era o regulă, era, știi? O variantă. Dar Badea foarte abil. Adică mult mai abil decât Copos, mult mai abil decât toți pe care am cunoscut. Mie Badea mi-a făcut alta. Ia zi-mi, povestește. Badea mi-a făcut una la un moment dat. Mărturisesc că nu mai știu momentul. Așa. Dar știu doar ce s-a întâmplat. A fost am dat o știre, nici nu mai știu unde eram, cred că eram la Național TV sau nu mai știu minte. Așa. Și am dat o știre legată de Dinamo. Da. Și dialogam, că dialoghez cu Badea, da, ai dialog. Adică să e un om de dialog și un om de 15 cu care... Marlboro roșu unul după altul. Un tip, e un tip abil. Și la un moment dat îmi zice ceva de genul, este o știre falsă pe care ai dat-o. Și zic, dom'le, nu cred. Eu cred că e beton știrea, pentru că am surse, am... Cum ar fi
că știu că vii să comentezi la noi și știi că la Dinamo, Ștefan cel Mare, eu comentam meciuri de fotbal și le comentai pe vremuri din mijlocul suporterilor, da, practic. Da. Era cabina aia a suporterilor, era masa presei, da, și imediat sub se tine. Se întorceau. Și era, cum ar fi dacă m-aș apuca eu la următorul meci să printez niște pliante că Samuilă ține cu Steaua și că este stelist și că... Asta nu e foarte elegantă totuși. Și a zis, domnul Badea, să știți că nu e foarte frumos ceea ce spuneți și nu e nici cel mai elegant mod. Da. Dacă aveți dovezi că sunt stelist, e foarte bine, nu e niciun fel de problemă. Puteți să le dați și respectivă, dar puteți să și mutați cabina eventual. Că noi oricum și fără pliantele alea ne luăm în jurături. Da. Dar cu pliantele respective. Și deci era genul ăsta de, da, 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 de amenințare. Da, avea dreptate, erai stelist? Ai fost stelist? Nu am fost stelist. Nu ai fost stelist? N-am fost stelist. Sigur. Bine. N-am fost stelist. Ok. Uite, știi că am fost stelist? Mă, aveam așa un feeling. Aveam un feeling că ai fost stelist. N-am fost stelist. Okay. N-am fost stelist. Că eu am spus, tu ai fost dinamovist. Da, am ținut cu Dinamo de mic. Tu ai fost dinamovist. Da. Am fost. Știu și am... Am fost nebunit. Deci eram Lucescu. Așa a început? Fii atent. Familia mea, taică-mi doi frați, toți rapidiști. Ceferiști, rapidiști, nebuniți. Deci în familia noastră, rapid, direct. Dar, blestemul familiei, fiecare frate băieți, unul are și o fată, dinamoviști și un stelist. Deci niciun rapid, bă, dar niciun rapidist. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6 băieți, niciunul rapidist. Bă, niciunul. Adică, bă, unul, să zici, a rămas. Dar erau rapidiști. Rapidiști. Taică mi-a venit pe jos de la Ploiești în 67 când au câștigat campionatul. A fost la meci la Ploiești, la 0-0. Și s-au întors pe jos de acolo. E povestea vieții lui. Întoarcerea de pe jos de la primul titlu al Rapidului din istorie. Care a fost blat. Apropo, tău... am aflat de curând că a fost blat. N-am apucat să discut cu el despre chestia asta. Doamne, știu că ai publicat ceva unebunite. A fost blat. A recunoscut Dridea. Adică, băi, Dridea e un simbol al fotbalului românesc. Hai să luăm așa. Ultima etapă, toată lumea face din blaturi. În campionatul nostru, câte blaturi știi tu în ultima etapă în care trebuia cineva să câștige? Niciunul. În Liga I la noi? Da. Niciunul. În care să trebuiască cineva să câștige în ultima etapă, să câștige titlu? Stai mă puțin. Toate. Despre asta vorbesc. Adică nu când... Toate. Când trebuie în ultima etapă să câștigi... Da, dar ei au fost tot timpul singuri împotriva tuturor. Le știu pe toate poveștile astea, că am crescut da. Primul stadion pe care am fost, deci am fost la un meci la Dinamo, după care am fost la Rapid mult. Copilăria mea, eram în Giuleș, căra de mână, nici nu voiam. Dar era fascinant, era iarba aia, pe mine mă fascina iarba aia verde, când eram mic. Mingile alea tango. Mamă, eram când vedeam o minge din aia, leșinam de plăcere. Era tango, leșinam de plăcere când vedeam mingea mare. Și atmosfera în Giulești era plăcută așa, era o atmosferă de familie cumva, de liniște, oricum clubul era liniștit. Ai prins perioada în care deja aveau dușmănie cu Steaua sau ai prins perioada... Păi tot timpul au susținut că au avut dușmănie cu Steaua. Păi ei n-au avut. Steaua și Rapid se iubesc la infinit. Așa se scanda, s-a scandat, Rapidul a jucat în Ghencea meciuri. Asta era în anii 70. În anii 70, tu vorbești de anii 80. Erau ABA deja. Erau deja în dușmănie cu Steaua. Da, erau și cu Dinamo și mai tare în dușmănie. Da, cu Dinamo era. Și mă duceam, taică-mi mă plasa la, era tribuna copiilor, era o schelă unde e acum peluza galeriei, era o schelă, mă rog, unde a fost și e și acum peluza galeriei, era o schelă, mai o schelă și scria tribuna copiilor mare și acolo erau lăsați copiii gratis, iar adulții se duceau la tribuna a doua, la tribuna a treia, știi că mi-se ducea cu colegii lui de muncă de la CFR, la tribuna a doua și era toți copiii, la CFR? Da, da. Și toți copiii mergeam la băieții copiii, mergeam în tribuna copiilor. Și după meci era și berea, da, recuperam. După? Mă, nu, că erau responsabili. Taică mi era responsabil, un tată responsabil, trebuia să mă duc acasă, maică m-ar bătea la cap că trebuie să vin să aduc copilul acasă. Nu stăteam departe și era fascinant drumul. Pentru mine a fost fascinant, atât de fascinant drumul, încât după revoluție am avut vreo două sezoane în care mă duceam meci de meci la Rapid acasă. Deci eram dinamovist. Uh-huh. Și mă duceam acasă în Giulești la meciuri. Ții minte așa cum a fost la Pavloviană treaba. La 2-2. Serios, pe cuvânt. Dar știi de ce? Îmi plăcea drumul pe Turda, mergeam pe Turda, iar podul Grant ai văzut că are o de asta pietonală pe lângă. Da. Și îmi plăcea podul foarte mult. Îmi plăcea că era atunci era acum e o căzătură, ruină. Da. Și era aleea pietonală, era fascinant că vedeai liniile alea de tren. Era foarte plăcut. Și atmosfera în Giulești era foarte plăcută. Și am mers în Giulești, Giuleștiul știu mai bine decât Ștefan cel Mare, mult mai bine decât Ștefan cel Mare, sincer, adică
mult, mult mai bine, dar nu s-a prins, adică nu... Deci, practic, tatăl ți-a, de la tata ai chestia cu sportul, cu fotbalul, da, cu fotbalul, da. Da, Dinamo s-a lipit pentru că aveam niște verișori mai mari care erau, unul dintre ei deja făcea sport la Dinamo. Am mers cu ei la Dinamo în complex odată, pe stadion, într-o seară. Păi și am rămas fascinat așa de cum arăta. Nu era acum, când te gândești, băi, ce putea să-ți placă la Dinamo, dar era diferit totuși de Giulești. Uh-huh. Era o altă atmosferă, era, totul era vopsit alb-roșu, era frumos, adică era, în Giulești era mai căzut așa totul. Și mi-a plăcut mult și numele, și sigla, de fapt. Băi, sigla, pe cuvânt. Deci mie îmi place de Dinamo, am iubit Dinamo pentru sigla, Deo ăla. Băi, iubeam Deo ăla. Eu mor când văd acum câinii leșinați, băgați de Badea în sigla. Se pare că sunt două caricaturi puse într-o siglă. Era logo-ul Deo ăla, era fabulos, jur, fabulos. Multe lucruri erau special legate erau de Dinamo. Și era greu, băi, era greu. Aveam cel mai mare dintre verișori, dintre ăștia de ți-am spus, stelist. Băi, nu pot să spun în momentul în care Steaua a câștigat Cupa Campionilor cât am putut să sufăr. Pentru că eu și verișorii mei eram victima bătăii de joc. Da, că voi pierdeți cu desculții de albanezi. 17, de ce v-a bătut 17 nentorii? Că erau 17 și voi 11. Adică toată niște bătaia ori, de joc. Da. Deci erau campionii Europei și noi eram, ne bătea 17 nentorii. Băi, deci era greu. Greu să îndur chestiile astea. Era o bătaie de joc teribilă. Dar astea erau, vezi, asta nu mai e în ziua de astăzi. Nu. Chestia asta pentru că nu mai e miza de altă dată și eu tot vorbesc cu foarte mulți oameni în general, da. În general, Cosine, chem aici preponderent oameni de, nu știu, 40-50 da. De ani, da. Da, genul ăsta de, care am trăit sau am prins perioada aia, perioada în care aveai miză, perioada în care îți scriai pe tricou, da. Și erai cu mândru carioca, de sportiv cu carioca. Da. Da? Da. Asta era perioada exact. Noastră. Da. Și având eroi ăia, tu mereu te bucurai la meciuri, te ofticai, da. Sâcâiai pe la, da. Aveai de ce să... Chestii pe care le vezi peste tot în străinătate. Da? Da. Liverpool, Everton, exact. Că sunt ai tăi, exact. Îi vezi pe Arsenal, cu Tottenham, îi vezi pe... Da? Vezi chestia asta. La noi nu mai e. Nu mai e. Și adică astăzi tinerii se ceartă pe Real Barça. Se ceartă pe Real Barça și dacă se ceartă pe Steaua Dinamo, Steaua... Totul e o înjurătură, e o măscăreală și hai să-mi bag, să-mi scot, să-mi fac... Nu era așa pe vremea aia. Nu. Dar uite, apropo de Dinamo, primul jucător favorit pe care l-am avut a fost Sețe Moraru, îți jur. Deci eram, îl divinizam, i-am și spus, am avut târziu curaj să mă duc la el să-i spun. I-am spus acum câțiva ani, m-am întâlnit cu el și am zis, știți că eu țin cu Dinamo datorită și datorită dumneavoastră? Pentru că, băi, avea de o ținută... Fii atent, eu nu știu dacă tu ții minte. Eu ții minte, prățeți. Omul ăla avea niște tricouri de portar luate de afară. Nu erau din setul de la Dinamo. Dinamo avea tricouri Puma la un moment dat. Era dichisit tot. Dar Țețe Moraru venea cu echipamentul lui de afară. Băi, și avea omul ăla avea o... Bă, în primul rând mergea, ziceai că n-are niciun fel de grijă, că... Se poate răsturna pământul cu curul în sus și omul ăla va rămâne în picioare tot timpul. Deci era impasibil. Avea un mers așa țanțo și mândru și intervențiile lui erau atât de ușoare. Adică părea că nu face niciun efort în nimic, știi? Mai greșea, asta se mai întâmpla. Dar el dădea... Pentru mine era Dumnezeu, serios. Deci mă uitam la... Și datorită chestii asta, multă vreme mi-au plăcut foarte mult portarii. Uh-huh. Adică primul post pe care eu l-am... din care am avut mai mulți favoriți a fost ăsta de portare. Adică mi-a plăcut Van Breukelen, mult. Deci mult. Eram și mie fan. Plăcea și eu eram nebunit. Da, Olanda, și avea tricoul ăla, da. Van Breukelen era exact. Bufant, așa, ții exact. Minte? Exact. Era exact. Foarte... Exact. Era foarte... Și până destul de sus pe exact. Cât, dacă țin bine exact. Minte. Adică portarii, întotdeauna m-au fascinat portarii, dar de aici, pornind de la Moraru, de la Țețe, da. Deci Țețe mi-a plăcut la nebunie. După care, ușor, ușor, pasiunea a migrat așa către Lucescu. Îl vedeam ca un Dumnezeu. Adică era omul de care se legau speranțele lui Dinamo să o detroneze pe Steaua. Și vreo 4 ani am tot sperat. Băi, și când s-a întâmplat să o detroneze, să a venit revoluția. S-a răspândit Doamne, echipa aia. Eram la bunici și era semifinala cu Anderlecht, returul. Deci nu-mi închipuiam că Dinamo nu se califică și n-ar fi trebuit să nu se califice, dar a fost arbitrajul la Blankenstein de 2 lei, da. Cu celebra da. Poveste. Celebra poveste. Trebuie spus aia, spunem, mă. Spune-o. Deci povestea spune așa. Spune. Deci da. Nu e nimic, dar am auzit-o din foarte multe părți și da. Eu ca să nu da. Cred ultima că... dată am auzit-o la emisiune Danciu, Ioan Danciu, Dumnezeu să-l odihnească, da. A povestit-o înainte să moară la emisiune. Deci Blankenstein venit la București, o brigadă olandeză la un meci cu Dinamo Anderlecht, semifinală de Cupa Cupelor. Brigadă olandeză, pe vremea respectivă, în toată Europa, deci trebuie să spunem chestia asta, nu doar în România, ospitalitatea față de arbitri depășea o limită. Adică nu era o punguță cu un creionaș și așa. De cele mai multe ori, arbitrii erau duși într-un loc unde veneau niște doamne cu un program artistic, folcloristele de la Piatra Neamț, da. Dar că...
La București nu erau folcloriste, erau... Erau fetele de la melodii. Erau cântărețe. Știi că e un termen, dar nu-l folosim acum. E un termen. Erau cântărețe, da? Deci, nu erau, la Piatra Neamț erau folcloriste. În București era totuși un program de muzică artistică ușoară. Și veneau fetele astea care trebuiau să-i țină pe arbitrii calzi pentru meciul de-a doua zi. Și bine dispuși. Problema, legenda spune că clubul Dinamo s-a strofocat din răsputeri să producă o brigadă de artiste pe gustul arbitrilor olandezi de-a doua zi. Doar că arbitrii olandezi care au venit a doua zi în frunte cu domnul Blankenstein, lucru recunoscut ulterior de domnul Blankenstein public, această brigadă avea alte preferințe sexuale, adică orientare sexuală diferită. Domnul Blankenstein aparent avea o relație cu asistentul dumnealui și n-a fost interesat de servicii. Ba chiar a considerat un afront faptul că clubul Dinamo i-a prezentat. Nu faptul că clubul Dinamo s-a interesat suficient. Exact, n-a făcut un due diligence, nu? Da, cum e? Da, exact. Un corespunzător. Da. Da. Și drept urmare, răzbunarea domnului Blankenstein a fost cruntă și acum la redevin serios, deci minge intrat atât în poartă Răducioiu, poate să povestească o zi despre faza aia, scoasă, adică gol nevalidat, atât a intrat mingea în poartă, Dinamo a pierdut, deci am plâns în noaptea, nu pot să spun, până dimineață. Am plâns, cred că de două ori am plâns în viață pentru fotbal, rău, asta a fost una, deci primul, rău, dar rău. Și al doilea după meciul cu Suedia de la Mondial. Deci, eu am trei. Noaptea aia dacă am plâns... poți să crezi că am trei. Da. Am plâns așa. La Steaua Eindhoven cu Romario. Da, de ce? Dinamo okay. Sampdoria. Azău. Dinamo Sampdoria. Deci pe cuvântul meu, îți dau cuvântul meu de onoare. Da. Și România-Suedia. La România-Suedia, țin minte, era telefonul fix la cât că a fost noaptea meciul. Da? S-a terminat undeva la... noaptea. Unde eram eu, eram la munte, ploua, Doamne, cât a putut. Și am vorbit cu cel mai bun prieten al meu, am pus mâna pe telefon, că vorbeam în perioada aia, vorbea noaptea după meciuri. Da, categoric. Și am vorbit și plângeam amândoi la telefon. Deci plângeam ăla, nu știu ce... Nu zic ce ziceam, de Belo, de Dan Petrescu, care au ratat, îți dai seama, la vârsta aia erai puși și sperai în la meciul ăla am plâns cumplit. Și eu cred că tânăra generație de acum nu-și dă seama de fapt ce a însemnat meciul ăla și cât de aproape am fost de ceva mult mai mare decât am avut. E important, dar putea să fie uriaș. Adică aveam 2-1, un om în plus pe teren. Da. A fost să-i norocul de a egala minutul 89 cu Răducioiu, cu lovitură liberă, Hagi deviată, ajunge perfect la Răducioiu, deci ai norocul ăla. Ia Schwarz, cartonaj roșu, dă Răducioiu gol, nu mai știu dacă a dat gol și după aia a luat Schwarz roșu. Cred că după gol a luat Schwarz roșu, cred că după golul de 2-1, dar nu mai știu. Așa? Da. Și după aia se alege praf de tot momentul. Și asta, asta cu Dinamo. Spune-mi un lucru, pentru că vezi, sună idealizat așa ceea ce, și e frumos, idilic ceea ce povesteai. Da. Cât ți s-a dus din pasiunea pentru Dinamo? Nu numai pasiunea pentru Dinamo, din inocența asta în momentul în care ai intrat în presă. Toată, pentru aproape. Că eu am trăit chestia asta cumplit. Deci pentru mine a fost un șoc în momentul în care am intrat în presă și mi-am dat seama cum se câștigă campionate și ce se ascunde în spatele multor performanțe pe care eu le credeam ideale, pe care le puneam undeva pe un piedestal, le puneam... Da. Chestiile alea pentru mine erau... Știi? Și când am vorbit inclusiv cu prieteni, m-au înjurat prietenii pentru că le-am dărmat cât un mit. Crezi că e bine sau rău? Vreau să te întreb o chestie. Crezi că e bine că ai aflat asta sau nu? Sunt curios cum... Pentru mine, pentru meseria mea, e bine că le-am aflat pentru că știu... Da. Adică, în momentul, doar pierzându-ți inocența aia poți... într-un fel să păstrezi un ochi rece și să reușești să te distanțezi, că doar distanțându-te poți să analizezi lucrurile corect. Dar pentru mine ca pasionat de fotbal a fost rău. Pentru mine ca om care am iubit fotbal a fost rău pentru că știi când vezi ăștia în vest fac tot ce se poate în momentul de față să nu dărâme, să rămână vitrina curată. Da, pentru că e un interes comercial teribil. E un interes comercial teribil și fac tot ce depinde de ei ca ce se ascunde de desubt. Uite și cu Halep în perioada asta, da? Da. Toate să fie ferite. Da. Toată mizeria să fie băgată sub preș și tu să nu... Uite, fii atent, eu îți propun un scenariu. Eu nu susțin că e veridic, dar îți propun un scenariu. Apropo de povestea cu Halep, stăteam astăzi și mă gândeam de ce... Ok, de ce? Să presupunem că această luptă pentru adevăr a Simonei Halep
în care, nu știu, tu crezi în lupta pentru adevăr, Simon? Eu am dubile mele legate de orice sportiv. Și eu am dubile mele. Bun, ok, deci suntem, pornim de la, cam de la același punct. Să ieșim un pic din teoria oficială, domnule, incredibilă, contaminată, necontaminată, sunt nevinovată, voi lupta toată viața. Eu propun o teorie, nu spun că e adevărată. Să presupunem că Simona Halep s-a dopat. Presupunem că Simona Halep s-a dopat. De ce Simona Halep n-ar recunoaște lucrul ăsta? Pentru că am văzut istoria cazurilor de dopaj arată că un sportiv care recunoaște la un moment dat într-o formă sau alta, ok, poate nu, domne, mi-am băgat de mi-am rupt în vene, ci, domne, da, ok, asta e, admit. Simplu lucru că spui admit, îți reduce pedeapsa mult, consistent. Ea nu face chestia asta. Dar să presupunem că ea totuși s-a dopat. De ce crezi că face chestia asta? De ce crezi că luptă aproape obsesiv pentru în condițiile în care sportivi cu un nume mai mare, cu performanțe mai mari, n-au făcut asta? Adică la un moment dat au înțeles și au spus, da, ok, stop. Asta e. Asta e, admit, ok. N-am știut, dar admit. Și îți propun o teorie. Stăteam asta și mă gândeam. În cazul în care Simona Halep ar spune, da, de când lucrez cu noul meu antrenor, Muratoglu, s-a întâmplat ceva. Ce ar însemna chestia asta? Care ar fi impactul asupra tenisului feminin? Care crezi că ar fi impactul asupra tenisului? Probabil că s-ar da filmul înapoi, da. Te-ai duce la Sirina, te-ai duce la toate produsele lui Muratoglu, da. Zici tu, așa te gândești. Eu cred că dacă cumva, prin absurd, în teoria asta, s-ar fi ajuns la povestea asta, ar fi fost un tsunami în tenisul feminin, sincer. Ai văzut postarea lui Eugenie Bouchard? Nu. Recunosc că nu. Eugenie Bouchard are o postare incredibilă în ziua în care Halep este, se dă verdictul, suspendată. Zice, mi s-a recomandat asta să nu dau niciun tweet, să nu postez niciun tweet. Ok. Asta este tot ce a scris. Astăzi mi s-a recomandat să nu postez niciun Oare tweet. Oare cine i-o fi recomandat? Cine? Să ne întrebăm. De ce? Echipa de comunicare? De unde? Echipa de comunicare, de ce zice să nu dai niciun tweet? Da. Care sunt interesele comerciale din spatele unei asemenea povești? Okay. Da? Nu știm multe lucruri, așa e, da. Deci, și nu înțelegem, nici noi nu înțelegem, cred că, dimensiunea multor lucruri din sport. Lumea asta, nu, cu siguranță. Publicul e cu atât mai departe de tot ce se întâmplă. Cu siguranță, nu. Și nu știu, că mă întorc la, da, că tu m-ai întrebat pe mine dacă mi-a făcut bine. Ție ți-a făcut bine? Da, eu cred că da. Adică eu sunt mult mai liniștit acum că știu niște lucruri despre niște oameni. Uite, și îți voi da un exemplu concret. Mircea Lucescu, tocmai începusem să-ți spun despre el, că eram efectiv înnebunit de ideea că omul ăsta era Dumnezeu. Fix, după Țețemo, ăsta era tata lui Dumnezeu. Deci, da. Mircea Lucescu e omul care a detronat-o pe Steaua. Pentru mine, fan dinamovist, era ceva incredibil. Pentru că Steaua atunci era... Dumnezeule, era campioana Europei. Avea 100 ceva Europa. De meciuri exact. La rând, exact. Fără nu se atingea nimeni de ei în momentul ăla. Nimeni nu se atingea de ei. Lucescu l-am urmărit după ce a plecat de la Dinamo. Eram fan Pisa. Brescia, eram, mă uitam în weekend, eram înnebunit. Deci să vedem ce a făcut Brescia. Erau și români pe acolo, exact. Erau și, adică exact. Era... Deci era Sabou care era de la Dinamo, Lupu. Adică Lupu, exact. Când am intrat în presă am început să aflu gheata de aur, cum s-a fabricat rolul lui Lucescu, care nu era deloc un sfânt și era foarte conștient de lucrurile astea. Și atunci am zis, da, ok, e bine că le știu totuși și mă bucur că le știu, pentru că aș fi trăit o viață întreagă cu o imagine, ok, idealizată, dar aș fi vrut să, adică dacă cineva mi-ar fi spus la un moment dat spre finalul vieții, băi, ai fi vrut să știi lucrurile astea în viața ta, aș fi spus da, aș fi vrut să le știu. Dar aici apare întrebarea care este legată și de Halep, vine în legătură și cu Halep, vine în legătură până la urmă întrebare pe care, de exemplu, mulți au adresat-o și legată de Lance Armstrong, okay, de toată generația aia de cicliști, dacă vrei, da? Și e legată, dacă vrei, inclusiv de Mircea Lucescu. Când toată lumea luptă cu niște arme, tu crezi că poți să câștigi luptând cinstit? Pentru că eu zic următorul lucru. Am fost în Mozambic acum niște ani. Da. Și acolo am întâlnit un tip, da, sud-african. Da. Fratele lui fusese campion olimpic de not. Ok. Da? Într-o ștafetă a Africii de Sud de 4 ori 100 de metri. Da. Da? Și el îmi zice la un moment dat că și el și fratele său făceau un paralel în not și li s-a adresat undeva la vreo 15-16 ani întrebarea,
sunteți dispuși să vă dopați ca să accedeți la nivelul următor? Unul a zis nu, unul a rămas în ștafetă. Da. Și a devenit campion olimpic. Da. Când tot plutonul din ciclism se dopează, tu nu te dopezi? Când toată lumea face blaturi, tu nu faci blaturi? Da, dar hai să ne gândim totuși la gheata de aur. Ce miză era gheata? Adică gheata miză comunistă. Sunt convins că era o chestie de partid, de prestigiu, de Ministerul de Interne, exact, de Ministerul Apărării. De fapt era securitate, hai să fim serioși. Pentru că există confuzia asta și hai să lămurim lucrurile, că vreau să le lămurim. Există o confuzie creată intenționat de băieții ăștia care au roit prin clubul Dinamo înainte și după Revoluție, că a fost clubul miliției Dinamo. Nu, clubul Dinamo n-a fost niciodată clubul miliției. Clubul Dinamo a fost clubul înființat de securitate, finanțat de securitate până în 1989, clubul miliției era Victoria București. Deci clubul Dinamo a fost clubul securității. Dacă vrea cineva să audă lucrul ăsta, ar trebui să-l știe. Iar fanii dinamoviști trebuie să accepte adevărul. Adică inclusiv în 1964, președintele clubului Dinamo era un colonel de securitate, tatăl vitreg al Marianei Mihuț, actrița, care fusese torționar, împușcase fasciștii din munți, da. Rezistența anticomunistă din munți. Omul ăsta fusese responsabil cu destructurarea grupurilor din munți. Și a fost președintele clubului sportiv Dinamo. Era torționar, securist. Nu era milițian, era securist. Lucra la securitate. Iar clubul Dinamo a fost lucru recunoscut și de Lupescu. Dom'le, primea salariul de la securitate. Deci, clubul Dinamo a fost finanțat, susținut de securitate, nu de miliție. Și cred că trebuie să liniștim lucrurile. Pentru că Lucescu întreține, e unul dintre cei care întreține confuzia. Lucescu, care nimeni nu știe după Revoluție, la atâția ani după Revoluție, ce grad a avut în securitate. Pentru că el susține că nu cred. Eu cred că el, din câte mi-aduc aminte, a spus că n-a avut grad în securitate. Întrebarea mea este dacă el a fost ofițer de securitate sau nu. Și o întrebare la care aș vrea să răspundă Mircea Lucescu la un moment dat, la întrebarea asta. Crezi? Da. Hai să o luăm altfel. Ia zi. Crezi că erau... Eu cred că foarte mulți sportivi în perioada respectivă și antrenori, eu cred că era imposibil să ajungi sus. Așa. Fără să fii conectat politic, fără okay. să fii conectat, dacă vrei, inclusiv la servicii, serviciile vremurilor respective, la securitate. Eu cred că era imposibil să ajungi la nivel de vârf, mă refer la Steaua sau la Dinamo, okay. și să reprezinți o forță în cluburile respective. Da. Fără să fii un important și din punct de vedere, dacă vrei, informațional, politic, etc. Pentru că tu erai vector de imagine, da. Tu aveai, puteai să pleci în străinătate, da. Tu din străinătate veneai cu ce voiai exact. Și ți se deschidea, adică nu era niciun fel de problemă. Ține minte, domnul Gheorghe deschidea vama. Vama se deschidea și exact. Aducea toată lumea. Deci era imposibil tu să ai atât acces la ceva ce România nu avea, restul românului nu avea acces, și să nu însemn ceva. Da, dar să însemn ceva era un pion, un ofițer de securitate. Erai obligat să ai grad în Ministerul de Interne. Da? Asta era o chestie obligatorie. Când plecai în străinătate, trebuia să vii să spui ceva. Mulți o făceau la nivelul... Da, au fost unii care au făcut chestia asta cu zel. Și au făcut-o cu scopul de a accede, de a urca pe scări sociale, știi, pe o scară socială. Mulți au fost, mulți sportivi care au făcut chestia asta. Și aici cred că trebuie să facem o diferență între cei care erau niște oameni de carieră și care au profitat de pe urma beneficiilor securității și unii care, domne, asta era, asta nu am vrut eu să fac și n-am făcut și n-am vrut și n-am... Și cred că aici e o diferență. Poți să separi opera de... Că asta a fost discuția inclusiv la Bălăceanu Stolnici, dacă vrei, așa. Care a murit recent, okay. da? Constantin Bălăceanu Stolnici. Da. Ai avut curentul omului care a spus o personalitate culturală, un academician, un creier important a României a dispărut. Okay. Și ai avut curentul care a spus un securist a dispărut. Un om care a dat note informative, un om care a făcut ce a făcut cu Europa Liberă, da? Un... genul ăsta, da? Da. Poți să separi opera nu, de... Nu opera cred că de... poți să le ignori. Atât pot să spun. Că nu cred okay. că trebuie să le ignori. Adică nu poți să ignori nimic din ce... În cazul sportului, vrei să spun o chestie? Zim. În cazul sportului, mie mi se pare că, de exemplu, da? Îți dau exemplu. Unor sportivi care mergeau, făceau performanțe internaționale, mergeau la concurs. Mă gândesc că erau unii care dădeau după aia, trebuiau, după ce veneau de la un concurs, habar n-am, la Zürich, da? Dădea o notă informată. Ăla era sportiv, făcea performanță. Ok. Și vremurile fiind așa, el dădea o notă. Dar nu știu unde să-l încadrez pe ăla.
Adică nu știu dacă sunt unii care erau făceau doar ca nivel de, nu știu, era datoria de că nu serviciu. N-am trăit vremea aia ca să-mi dau seama, da, de câtă presiune aveai să fii sportiv bun, cât ambiție aveai, că până la urmă vrei să spun, e vreo diferență între ăștia care se dopează așa și fac orice ca să-și câștige, să ajungă la nivelul respectiv. Ai văzut documentarul cu Tim Montgomery și cu dopingul? Nu. Ok, să te uiți. Okay. Un documentar pe Netflix, Untold, despre... O să spun un secret, nu mă uit pe Netflix. Ok, e bine, ajunge și okay. acolo. Despre un tip, nu e medic, de fapt, care a dopat pe Marion Jones, pe Tim Montgomery și aia povestea că eram în stare să fac orice ca să bat recordul mondial, spunea Tim Montgomery. Bun. Da? Da. E vreo diferență între ăla care e în stare orice și se dopează și ăla care, ca să devină campion mondial, dă o notă informativă? Cred că sunt la fel de vinovați totuși. E o problemă. E o chestie morală, de fapt, e da? O problemă câtă morală, vreme, de exemplu, ăla cu nota lui nu omoară pe cineva, nu bagă pe cineva în închisoare, nu știu, că aici... E o treabă de nuanțe. Da, e o treabă de nuanțe, da, e adevărat. Dar atunci când ai folosit sistemul pentru a accede, pentru a urca pe undeva, da, ajunge, nu știu, veneai de undeva de la țară, aveai o condiție modestă, și dintr-o dată ai ajuns un privilegiat al sistemului și erai chiar un... Uite, ipocrizia lui Lucescu m-a deranjat foarte tare asta, domnule, că eu am fost victima familiei Ceaușescu. Păi există o poză genială, absolut genială, de la un revelion, la care Mircea Lucescu petrecea alături de Răzvănel, care era pe lângă masă, mic așa, cu Nicu Ceaușescu, care era băiatul răsfățat al familiei Ceaușescu. Adică nu poți să vii și să spui că tu ai fost prigonit de familia Lucescu când tu, Ceaușescu, când tu ai fost în anturajul familiei Ceaușescu. Ah, ok, că la un moment dat Valentin Ceaușescu a zis, bă, vedeți că ăsta e o problemă cu Mircea Lucescu și înțeleg că din momentul ăla s-a cam rupt și din momentul ăla a început și s-a ascuțit foarte tare rivalitatea dintre cele două cluburi. Din momentul ăla s-a ascuțit. Atunci, da, ok, dar nu poți să știi că după finala cupei au fost în concediu. Finala cupei campionilor? După meciul ăla cu... Nu, după finala cupei cu gol Balint, da, cu retragerea de pe... Okay. Cu retragerea de 89, da. Anghel Ordănescu și Mircea Lucescu au avut concediu comun. În Grecia? Nu, în România. Așa? În care nu și-au vorbit. Soțiile vorbeau, stăteau și ei n-au vorbit timp de o săptămână. Ok. Dar ei construiseră împreună concediu, adică îl gândiseră împreună. Da. Și au stat, nu știu dacă la Rex, cred că la Rex au fost, la Mamaia. Așa. Și au stat unul lângă altul. Nu știam povestea asta, simpatic. Și nu s-a discutat timp de o săptămână. Da. Erau înfroasat, dar soțiile n-aveau probleme. Ok. Da, deci Lucescu, care a fost în vestiar la Sevilla. A fost în vestiar la Sevilla. A în vestiar, după da. Care gândește-te cumva că tot a încercat să confiște și o bucată din succesul stelei. N-aș merge chiar așa de departe. Eu cred că perioada eu am văzut că în perioada respectivă. Ba da. Era, ascultă-mă o clipă. Eu cred că în perioada respectivă, pentru că asta a venit, dacă vrei, din anii 60-70 cu colectivul ăla de antrenori care mergea pe peste tot. Da. Pentru că îl vezi și pe Cârțu, de exemplu, în 1989, după calificarea la mondiale, sunt toți în vestiarul din Ghencea. Nu ne împărțim. E Cârțu. Celebra scenetă cu Nu ne împărțim, nu? Toți la Melody, Nu ne împărțim. Da, da. Cârțu, Lucescu, Iordănescu, da. Și Ienei, toți erau în vestiar. Aha. Adică atunci... Când zice Hagi, ce-mi plac femeile cu lanțuri și brățări, oaleu, nu? Atunci, da, aia, da, că aia era, aia știi de unde era? Nu. De la Dor Octavian, da, era sketch-ul lui Dor Octavian Dumitru. Da, da. Ala era sketch-ul lui Dor Octavian Dumitru și Hagi l-a preluat și la când au venit tovarășii și așa mai departe. Exact. Dar atunci mi se părea, nu erau toți împreună? Nu. Tu știi că eu țin minte ce am făcut la meciul cu Danemarca, 3-1 ăla de ne-am calificat la mondial? Tu știi că am, știi că am fost la sifoane, să iau sifoanele înainte de meci. Țin minte așa cum era așa o lumină din asta de toamnă târzie afară. Deci, băi, sunt niște chestii care îți rămân, deci momente de astea importante legate de fotbal, în cazul de față, care îți rămân până la nivel de mic detaliu, sincer. Adică inclusiv lumina, o știu, din ziua în care România a bătut Danemarca cu 3-1. Atât de important a fost momentul ăla pentru mine, aveam 12 ani. România mergea la un campionat mondial. Tu știi că taică mea lucra în TVR. Așa. Și o parte a delegației daneze, ceva de genul ăsta, a trecut prin televiziune în ziua respectivă și taică mea mi-a adus o vedere. Da. Cu naționala daneză. Da. Eu pe vremea erau cu semnăturile pe fiecare jucător în parte. Uh-huh. Da.
Eu acum îmi dau seama, după ani de zile, că nu erau origina, nu erau, erau de alea imprimate pe, okay, pe, da, pe, da, fiecare, da, jucător, da, da, în parte. Cum au nemții alea, de, da, unele le fac cu tot cu semnătură, nu? Da, da, dar eu în perioada respectivă, eu țin minte că m-am dus la școală, că nu, nu exista așa ceva în România. Da. Și le-am zis că sunt semnăturile originale colegilor. A, okay. Că eu așa am crezut. Da. Deci eu nu am mințit. Da, da, da. Eu am crezut, da, dar ulterior mi-am dat seama și erau de alea imprimate, uh-huh, pe... Dar a venit taică meu cu poza Danemarcei. Frații Laudrup. Cu Fleming Paulsen. Fleming Paulsen. Cu Schmeichel. Cu Schmeichel, da, cu, da, da, Sivebeck, cu, da, toți, toți băieții. Și aia mi-aduc, mi-aduc aminte. Hai să trecem la... am o primă rubrică. A, da, asta, de suflet. Da, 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 am ajuns la rubrica prima, de m-am ajuns la prima. Prima, de, ah, okay, de suflet se, deci, numește. După o oră am ajuns la o prima rubrică? Nu, mă, n-am ajuns la o oră, okay, sunt 40 de minute, ah, și mai avem de discutat. Ok. Hai să vedem. Rubrica de suflet. O să-i arăt lui Costi niște poze și o să le comentăm. Ia să vedem. Hai să ne uităm. Ți-am cotrobăit, da, ți-am cotrobăit, ah, un pic, okay, prin... Bine, hai să vedem. Ah. Dar cum e posibil așa ceva? Astăzi maica mea ar fi făcut 49, câți ani sunt? 74 de ani. Astăzi? Astăzi, 13 septembrie. Am zis data, mă rog, acum, da, că nu știu când o să apară, dar astăzi, da, astăzi ar fi făcut 74 de ani. Uluitor. Da. E, mi se pare incredibil. E prima poză pe care o pui și fără să știi chestia asta. Eu nu ți-am spus, da, așa ceva. Da, n-aveam de unde să știu chestia, da, asta. Da. Când s-a, când s-a sfârșit? 2014, acum 9 ani, după un an greu, uh-huh, un cancer, a fost greu, groaznic, groaznic. Da. Delicat, e, când îți pierzi mama e greu. Cred că e mai greu decât, nu știu, taică-miu e în viață. Da. Dumnezeu să-l odinească, tatăl tău... Nu... Taică-miu nu mai e, maică-miu, da, e în viață. Dar cred că pierderea mamei e... E, practic, e, tu ești bucată din, din corpul ei, ești. Și cred că e mult mai mare, mult mai mare pierderea. Pierderea, da. Nu știu, nu, e groaznic, groaznic, dau groaznic. Seama, dar mă gândesc. Să țină Dumnezeu sănătos pe mama ta până la 100 și. Absolut. Dar erați apropiați? De mama mea? Da, da, foarte apropiați, da. Da, ea e motorul ambițiilor. Adică tot timpul i-am încurajat să fac lucruri. Că n-a fost chiar așa, deși cu fotbal, adică el mi-a dat microbul ăsta, dar maică-mea era cea care mă susținea, maică-mea a fost cea care mă încuraja, haide, fă, și a fost, chiar a fost, și a fost foarte mândră așa, bine, și taică-meu, de faptul că, na, nu, am reușit să mi-așez cumva viața, știi? Da, da. Într-un fel, era, asta a fost, generația lor, asta a fost, dom'le, trebuie să ai un rost în viață, știi? Da, păi da, logic, dar asta ar trebui să fie... pentru ei a fost un... Dar ce-i vreo, crezi că se pierde, că ar trebui să se pierde chestia asta, nu, să nu, ai un rost, nu, în viață? Nu, evident că nu, adică evident. Orice părinte evident, pentru copilul lui și... Poate mi se pare că parcă sunt mai relaxați părinții din ziua de azi, nu știu, nu sunt chiar nu așa. Cred. Nu? Nu cred. Bă, până la urmă, când ajungi la vârsta respectivă, când, când începe copilul să se coacă și să își... Intri în fibrilație. Nu știu dacă mai ești, okay, așa, dar poate la început, okay, au început să se mai relaxeze părinții. Da, da. Ia uși ce chestie, nu, incredibil să... da, Dumnezeu să o odihnească. Dumnezeu să o odihnească. Hai să vedem ce mai avem. Asta câți ani aveai aici? Unde erai, mai știi? În redacție la Sportul Român, nu, la ProSport. Cred că e una din primele poze de la ProSport, primul ziar color din, din România. Din România, da. Cred că cu... 97, aveam 18 ani. Tu începeai cu un an înainte la Sport. Nu, aveam 20 de ani. Nu, am început în 95. Vrei să-ți povestesc cum am intrat în, da, presă? 95, terminasem liceul, dădusem bacul și trebuia să dau la turism, la AS. Bun. Bun, n-am învățat nimic. Apropo, Dumnezeu să odinească, maica mea credea că eu învăț, dar eu aveam cărțile și pe dedesubt citeam tâmpenile mele. Deci eu eram cu cărțile de facultate și pe dedesubt aveam lucrurile pe care le citeam. Toată vara am citit ce am vrut eu. Da. Mă, nimic din ce trebuia. Nimic din ce, din ce trebuia. Și în Sportul Românesc, care era atunci ziarul tânăr, gazeta era îmbătrânită, era, gazeta erau dinozauri acolo, mm-hmm, Sportul Românesc, Sportul Roșu, cum se chema, era ziarul lui Anițoaia, Tolontan, echipa tânără. Da. Și au dat un anunț, domnule, căutăm colaboratori diviziile B și C. Mm-hmm. Ce să faci la diviziile B și C? Eu eram cu Anglia, eram nebunit cu Anglia. Dar m-am dus, am zis, bă, mă duc, na, să văd și eu ce e acolo. Și când m-am dus acolo, erau 200 de oameni, Palatul Universul pe Brezoianu, și am zis, bă, nu stau, eu nu sunt un tip din ăsta care să am răbdare, n-am răbdare și nu am așa un drive, adică, bă, dacă simt eu că e o piedică,
Hai, las-o să vedem. Nu, nu, adică nu mă, dacă ceva mă deranjează, nu mă arunc în, în situația respectivă. Și am zis, bă, eu plec. Îți jur. Deci e cam filme. Am pus piciorul în lift. Când s-a apăs pe buton, am zis, bă, dar am venit până aici totuși. Adică dacă am venit până aici, de ce? Ai, măcar să stau să văd ce se întâmplă. Ce mă speria era că erau foarte mulți oameni trecuți de 40 de ani. Eu aveam 18 ani în momentul ăla, fix 18 ani și nici o lună n-aveam. Și am zis, bă, ăștia știu fotbal pe pâine. Adică eu, ok, citeam în fiecare zi, dar nu știu. Adică eu nu știu ce s-a întâmplat acum 15-20 de ani, nu știam. Decât din micile povești din familie. Și am zis, bă, rămân. Am intrat în niște comisii, cert e că m-au trimis la un meci de Liga 3-a, Aversa cu... Nu mai știu cu cine, 2-1 sau 3-1 s-a terminat și acum am, țin minte că aveam o agendă, mi-am notat eu așa și trebuia să dau scorul în redacție prin telefon, că nu era niciun mobil și în jurul stadionului, undeva în capătul Pantelimonului, nu era niciun telefon public, n-am găsit niciun telefon și ei mi-au zis, zice, trebuie să trimis foarte repede. Mamă, și zic, de unde găsesc eu telefon? M-am suit repede metro, am ajuns la Unirii, de la un telefon public am trimis rezultatul și a doua zi să iau și o ziarul că apărea jumătate de pagină rezultatele de la divizia ce apăreau cu mulțumim corespondenților și numele, inițiala prenumelui și numele de familie. Și zic, hai să deschid să văd și eu, să arăt familiei că sunt acolo. Când mă uit, era mulțumim colaboratorilor, Lili, Popescu, Ionescu, Georgescu și și Constantin. Când am văzut și că eu eram într-un fel, eram mândru, că eu eram. Da, cum tu știai, da. Dar cum mă duceam eu să le spun, bă, știți, eu sunt ăsta. Nu mai merge arătată aia. Da, mă rog, în fine, a fost comic. Nu mi-a plăcut, nu mi-a plăcut asta, să fiu colaborator diviziile B și C. Îi mulțumesc foarte mult lui Mișu Ciucă, Mihai Ciucă, era șeful secției de fotbal internațional de la Sportul Românesc. El mi-a propus să mă duc la fotbal internațional și într-o lună eram angajat, adică acolo m-am simțit ca peștele în apă. Da. Asta e începutul. Și asta e făcută la ProSport, deci 2 ani mai târziu, 97, aveam 18 ani. Doamne. Vezi că, tu vezi, la 18 ani aveam încă din... Toți am avut obraji ăștia rumeni, care erau de la frăgezime, de la vârstă, de la... Da. Deci nu erau de la... Curge altfel sângele, da, prin obraji, da, decât, da, curge. Acum suntem paliți și răspaliți după aia. Lasă că alergi și îți menții... Alerg, dar nu mai e. Asta nu se mai reface. Da, o pierzi pe la 20 ceva de ani, dispare roșața asta din obraji. Eu l-am observat. La Borcea... La Borcea revine. Nu e chiar așa. Nu știu ce folosesc, dar folosește ceva bun, da, domnul Borcea. Zici că folosește Palux, exact. Că îi lucește, exact. Că zici că e parchetă, așa. Da. Ok, hai să mai vedem ce mai avem. Asta e o poză la câteva ore după finala de la Istanbul, e în piața Taksim, eram în transă. BRFS, normal. BRFS, eram în transă în piață, fusesem la meci. Nu cred că tu mi-ai dat mesaj, cred că Hosu mi-a dat mesaj la pauză, pe telefon. Hai că te-ai dus degeaba până acolo, sau nu știu. Când ce ăștia pe Sokol, voi. Sokol, știi? Dumnezeu să-l odihnească. Nu știu. Nu. Bogdan Sokol, care nu era, știu, și el fan, da, Liverpool. Da? Nu știu ce a făcut. A plecat la pauza meciului de acasă. Eram în tribune, știu că m-am și dus la baie. Mai văzut. M-am dus la baie, era 3-0, eram desumflat. Băi, și culmea, nu jucase rău Liverpool începutul de meci, început. Eram foarte frustrat că Liverpool a văzut un penalti, nu s-a dat, și au dat pentru Milan. Și am plecat supărat așa, era 3-0, zic, bă, să nu mai luăm vreo... Să ne dea ăștia vreo 5-6. Da, exact. Și era, fix eram în baie și am primit un telefon din țară, cred că Hosu era, și mi-a zis, zice, te-ai dus degeaba până acolo, și zic, ia, uitați-vă, mă, frate, și după aia... Asta e tachinarea, vezi că noi ăștia, da, ne-am, da, păstrat tachinările, da, adică, da, în continuare, da, ne tachinăm, da, și în ziua de astăzi, da, este, chiar dacă am îmbătrânit, dar tachinarea, exact, aia de clasă, exact, de care vorbeai, exact, cu verișorii, aia rămâne în continuare, da, tot... Da, te-ai dus degeaba, vă faceți de râs, mă rog, și au făcut ăștia pe voi. Da, și asta era, după finală, a fost de departe cea mai tare experiență pe un stadion ever. Ever. De departe. Băi, n-ai cum. Adică să prinzi finala asta, 3-3, penaltiuri. Și să ții cu echipa și aia. Și să ții cu echipa care întoarce, e ceva. Uite, o să ții minte și acum o chestie pe care am văzut că cei de la Milan au negat-o. Au zis, domnule, nu e adevărat, noi nu ne-am bucurat la pauză. Eu cu ochii mei am văzut, deci eram la tribuna oficială, am văzut la intrarea în tunel Crespo în cârca lui Gattuso, deci se aruncă super bucuros și făcea exact așa spre tribuna oficială, Crespo, în cârca lui Gattuso. Nu poate să spună cei de la Milan să vină să spună, domnule, noi nu ne-am bucurat. Erau super
super sigur de... Sunt convins că a fost discursul ăla de siguranță al lui Ancelotti, dar în care nu mai credea. Exact. Băieți, mentenanță, suntem concentrați, suntem, nu sunteți nimic. N-a mai fost nimic. Și aici erai tânăr. Bun, hai să vedem ce mai avem. Eram sigur că ai așa ceva. N-ai cum să nu poza ai așa asta e undeva la Breaza. Era circuitul ăla de golf. Hagi fusese invitat. Mă rog, a fost o circăreală. Giga, care e super competitiv cu tot. La un moment dat, eu l-am tachinat, zic, dau din era pe green-ul ăla, pe verde, știi? Da. Asta era de unde dădeai, de unde lansai mingile. Și am zis, dau din mai puține decât dai tu. Nu, hai să vedem. L-a luat repede crosele și l-a ales. Evident, a câștigat. El a câștigat. Dar el, cum e, tot așa competitiv. Orice, o tâmpenie. Era, până la urmă, era un nimic. Adică, ce stai tu să arăți că dai din două sau dă ăla din trei sau tu din patru. Da, pe vremea eram în relații bune cu Gică. Ce s-a întâmplat? Nu știu ce s-a întâmplat. El s-a supărat foarte tare după... Cred că 2015 era, când am scris despre transferul lui Manea și despre comisionul de 1 milion de euro care s-a dus în Malta. Ulterior, toate documentele au apărut în scurgerea de informații din Football League și au fost documente suplimentare care arătau că Faro a făcut o chestie nu tocmai în regulă cu povestea asta. Ok, nu era ilegal, dar era o chestie imorală. Adică tu veneai și spui, domnule, mă plâng că n-am bani, eu trămțin clubul, fac super sacrificii și tu dădeai 1 milion de euro comision într-un offshore unor impresari de care te legasești, care ți aduceau niște jucători sau îți luau niște jucători, îți promiteau că îți duc niște jucători în Europa. Apropo, știi că băiatul ăsta de la, cum îl cheamă? De la Botoșani, care a venit acum, Olinga, Fabrice Olinga, da, care e cel mai tânăr jucător din istoria La Liga, a fost la Viitorul și n-a fost legitimat din cauza unor acte dubioase făcute de impresarii cu care Hagi s-a asociat prin Pietro Chiodi. Hagi s-a rupt între timp de Pietro Chiodi, lucrurile au reintrat cumva normal. Chiodi a asociat cu niște impresari controversați. Uh-huh. Iar zona respectivilor impresari, Fali Ramadani în special, care este un albanez kosovar, acolo e o zonă care se duce foarte periculos dacă cineva pleacă pe firul ăla. Adică e o zonă care duce spre mafia albaneză. Sunt lucruri care se duc... Atenție! Pentru că așa merg lucrurile în lume și lumea nu știe lucrurile astea. Se duc și către zona politică, se duc către Washington, sfera de influență americană în Kosovo. Adică impresarii din fotbalul mondial și impresarii mari nu fac doar transferuri. Uh-huh. Fac și jocuri politice foarte mari. Uh-huh. Foarte mari, pe care lumea nu le știe. Mă rog, am divagat acum. Dar Hagi a fost foarte, foarte supărat pe faptul că eu mi-am permis să scriu despre transferul lui Manea. A fost foarte intrigat de faptul că Vali Moraru, i-am trimis un mesaj la o emisiune să-l întrebe ceva, s-a blocat în momentul ăla, n-a ieșit deloc bine din momentul ăla, să știi, s-a blocat, efectiv n-a știut ce să răspundă legat de transferurile prin offshore, și de atunci are un dinte așa. Eu am fost critic cu el, fără să am nimic personal, jur că n-am absolut nimic personal cu Gica Hagi, adică mulți deja am auzit, domnule, ceva. Hai să te întreb altfel, pentru că Există în presă și o chestie pe care am simțit-o și eu și pe care au simțit-o inclusiv aici am discutat cu colegi. Există un respect extraordinar pentru Hagi. Da. Bun. Respectul ăsta poate că uneori ne face să-l tratăm diferit față de, sigur, față de alte personaje din fotbal. Poate că și merită uneori, atenție, Okay. O să-ți explic, o să duc până la capăt firul logic. Da? Acest respect poate exagerat uneori, pe care multă lume din presă l-are față de Hagi, ne face uneori, pe mulți dintre noi, eu sunt convins că inclusiv pe experți, foști colegi de-ai lui și așa mai departe, sigur, să fie mai indulgenți față de ceea ce face, față de anumite greșeli. De exemplu, Dan Petrescu a fost tratat cu mult mai multă asprime pentru anumite lucruri decât a fost tratat Hagi pentru anumite lucruri. Ok, bun. Acum, tu în 2015 ai început să te cerți cu Hagi. Da? Eu nu mă certam. Nu să te cerți. Da, el era foarte indignat. A intervenit lui o răceală. Da, ok. E corect. Așa. Încerci tu să fii ziaristul care vrei să fii întotdeauna 100% obiectiv în ceea ce privește pe Hagi și ți-ai făcut un obiectiv din chestia asta? Nu, nu mi-am făcut. Sau, e pur și simplu... Nu.
Încă unor, încerc unor să-mi dau seama dacă, încerc să-mi dau seama dacă am... Eu nu știu să am vreun personaj. Încerc acum să caut. Dacă e vreun personaj despre care pot spune, bă, 1% personajului ăsta i-am dat o clemență undeva. Nu, adică știi care e problema la Hagi și cum văd eu lucrurile cu Hagi? El face o treabă bună acolo. Nu spun foarte bună, nu spun excelentă. Spun o treabă bună. Da. Până la urmă, omul și-a investit banii lui. Ok, până la urmă, e de apreciat că se investește banii lui, dar pe de altă parte e business-ul lui. Adică n-ar trebui să fiu eu super extaziat că e business-ul lui. A, descarcă în fotbalul românesc, că aud după aia povestea asta. E, din momentul ăla ar trebui publicul și media să aibă niște exigențe față de ce face Hagi acolo. Uh-huh. Pentru că e vorba nu de interesul fotbalului românesc. Dacă e vorba doar de business-ul Hagi, e business-ul Hagi, poate să facă ce vrea Hagi cu business-ul lui. Pros, rău, cum vrea să și-l facă, bun, rău. El vine și spune, domnule, fac o academie și asta a fost de la început că i-am căutat declarațiile la nivel occidental. Okay. Eu știu din interior, de la surse, lucruri care s-au dovedit, câte puțin, câte o frântură de aici, câte o frântură de dincolo, că lucrurile nu sunt făcute chiar ca afară în 2015, academie din 2009. 2009, da. Da. Niciodată n-au fost la zi cum sunt academiile de afară. Pentru că Gică are o chestie, Hagi are o chestie, Gică, nu-mi permit să-i spun Gică, Hagi are o chestie, eu știu mai bine. Eu am jucat la Barça și la Real Madrid, în toate discuțiile cu oamenii din jur și din academie, folosește des chestia asta. Eu am jucat la Real și la Barça, eu știu mai bine cum trebuie făcute lucrurile astea. Dar el a jucat la Real și la Barça la începutul anilor 90, până la mijlocul anilor 90. Uh-huh. Fotbalul s-a schimbat în 20 și ceva de ani, s-a schimbat mult, enorm. Nu că s-a schimbat, e alt fotbal în momentul ăsta. Uh-huh. Și aici eu cred că el greșește, pentru că ține niște oameni învechiți în academie, niște oameni care au funcții foarte importante în academie, pe care el îi ține acolo pentru că sunt apropiați, pentru că sunt foști colegi de-ai lui de când juca la Faru, pentru că unii au niște deschideri politice. Mă refer aici la Neculai Tănase, care a fost președintele PSD Mangalia și care era la meeting-ul cu Dragnea îmbrăcați în alb. El era președintele Academiei, era președinte atunci la Academie și era prin Piața Victoriei cu Dragnea, susținea Dragnea. Nu e ok, adică că l-am văzut pe Popescu, domnule, să nu amestece politicul cu fotbalul ieri seară. Păi stați-mă puțin, că voi în club aveți un om politic în club. Cine amestecă până la urmă lucrurile? Nu e ok. Iar tu ești consilier guvernamental, cu tot respectul. Adică ești și președinte de club și consilier guvernamental. Nu știu cum se potrivesc lucrurile astea. Și asta spun, adică... Crezi că are bani să facă o academie la nivelul ăla din vest? Eu cred că... Sau tu la ce, eu cred, tu te referi, da, tu eu știu spui ce vrei că să nu spui, are domnule, că nu are, că nu are, da, că nu are principiile din vest, ca principiile de muncă din vest. Eu cred că el ar vrea să impună ceea ce să aplice ce e în vest, dar încearcă, nu știu dacă atât poate el financiar. Eu nu cred că e atât de mare efortul financiar să cauți niște antrenori. Eu cred că, fii atent, uite să spun o chestie. Eu cred că la școlile de antrenori din Europa anual sau odată la 2 ani, nu știu când se țin cursurile astea de antrenori pro în Europa, cred că ies niște tineri talentați care nu primesc din prima o șansă să antreneze, nu știu, să ajungă la Real Madrid, la Barcelona, nici măcar la echipa la retrogradare sau la promovare în Liga a doua. Dar eu cred că sunt cu un scaun, cu o recrutare bună, bună, profesionistă, adică interviuri super targetate și țintite cu omul respectiv, eu cred că poți să identifici, ok, e posibil să dai kicks cu niște oameni, dar eu sunt convins că poți aduce 2-3 oameni tineri cu drive, care știu tehnologie, știu toate chestiile moderne în fotbal, pe care îi poți aduce în academia ta și îi poți ajuta, te pot ajuta enorm, enorm. Pentru că, în primul rând, au o super energie. Oamenii ăia vor să ajungă undeva. Și da, pentru ei e o rampă de lansare, academia ta. Dar Hagi are mentalitatea asta, eu știu mai bine. El vrea să conducă tot, ok, e business-ul lui. Dar eu cred că el nu știe tot, chiar tot. El știe fotbal enorm, dar nu cred că știe chiar tot. Ok. Nutriție, partea de știință, nu cred că o știe. Iar aici cred că greșește. Eu cred că aici greșește. Ok. Ok. E o chestie pe care tot încerc să o spun. Sunt convins că el nu e de acord. Sunt absolut convins că mă urăște că spun lucrul ăsta. Da, na, îmi pare rău. Cred că ură? Adică te duci atât de departe? Da, cred cumva. Am primit niște semnale dinspre Academie de la niște oameni de acolo, de la... Da, care la un moment dat chiar mă acuzau că iau bani de la frații Becali când erau ei în conflict. Acum sunt împreună, deci acum nu mai ține teoria că iau bani de la frații Becali ca să dau un Hagi. Deci continui să scriu critic de Hagi,
în condițiile în care Hagi s-a împăcat cu frații Becali, mă rog, cu Ioan Becali, sunt în relații mult mai calde decât erau când ei erau în închisoare și când Pietro Chiodi, finul lor, lucra cu Hagi și a încercat să le deturneze business-ul. Pentru că, da, apropo, știi că Ioan Becali a spus la tine la podcast, că am urmărit, că un om a vrut să, un personaj a vrut să deturneze transferul lui Mazilu, era un club care vrea să dea 4 milioane și cineva a zis, domnule, putem să-l lua și cu 2. Acel cineva e Pietro Chiodi, știu sigur asta. Da, care a lucrat cu Hagi, s-a lipit de Hagi, toți jucătorii, Hagi le recomanda să semneze cu Pietro Chiodi. Da. S-a întors împotriva lui, Pietro Chiodi s-a întors împotriva lui, iată. Sabotează transferul unui jucător de-a lui Hagi, Mazilu, îl sabotează, eu asta am înțeles că l-a sabotat. Hagi putea să ia 4 milioane, Pietro Chiodi a zis 2 milioane, puteți să-l luați cu 2 milioane. Vezi cum se întorc prietenile astea în fotbal la un moment dat? Da, asta e, cred că unul de bani. Da, ok. Se întorc chestiile astea. Dar sigur, în lumea asta care este mult mai... o combinație de iar Maroc. Este. E un aer balcanic în tot fotbalul românesc. Cu tot respectul pentru ce face Hagi, sunt riguros pentru că mi-aș dori să-l văd făcând o chestie super și eu cred că poate să fac o chestie. Dacă el ar avea un pic mai multă încredere în oameni și ar recruta niște oameni super, super, super riguros, cred că ar putea să facă... La un moment dat a adus niște spanioli. Fără foarte mulți bani, să știi. Știi că a adus niște spanioli. Așa, și ce s-a întâmplat? Și ce s-a întâmplat? Nu au rezistat, cred că, foarte mult. Da, știi de ce? O să spun eu de ce. Știi de ce n-au rezistat? La... Pentru că românii din Academie, care mulți sunt machidoni, i-au mâncat de fund, cum se spune în România, la Hagi. Pentru că așa se întâmplă. E posibil. Hai să vedem. Ce mai avem? Cu Niki Lauda. Niki Lauda, Dumnezeu să-l odihnească și pe Niki Lauda. L-am întâlnit la un eveniment. Tu ai fost fan Sena. Da. Mare, da. Pentru mine, când l-am văzut pe Lauda, a fost ca și cum aș fi întâlnit cu Sena, sincer. Pentru că oamenii ăștia au concurat în același campionat. A fost așa, a fost apropierea de... Nu a scăpat din accident. Da, iar Niki Lauda, wow, incredibil. Ții minte și acum, în copilărie, nu puteam să mă uit la pozele cu el, știi? Erau poze cu fața aia arsă, da. Nu puteam să mă uit la fața lui. A fost super simpatic, super, super simpatic Lauda și... personajele așa mare. Bine, îți dai seama, el până la urmă, că vezi, vezi și transformarea oamenilor, apropo de felul în care e, cât de importantă e comunicarea, vezi cum progresează oamenii în momentul în care intră într-o televiziune. Da. Da? Oameni de sport. Da. Este și cazul Niki Lauda. Da? Niki Lauda, nu știu, poate că a fost întotdeauna un bun comunicator. Nu era un bun comunicator. Dar nu în momentul în care a intrat în televiziune, a devenit, eu mă uitam la RTL pe vremuri. Nu, la... ne știi în germană, nu urmăream. Și a devenit un bun comunicator. Și vezi chestia asta și la foarte mulți dintre foștii jucători care... în momentul în care vin prima oară în emisiuni ca experți, dacă vrei, au o potigneală, au mai puțină dezinvoltură și vezi la un moment dat cum unii se deschid, unii nu se deschid deloc. Vrei să vorbim și despre experți? Vorbim imediat și de experți. Ajungem imediat și la experți. Hai să mai vedem, să terminăm cu ce mai avem. Premiul Emanuel Valeriu. Da, premiul APS, o chestie... care, cred că a fost, nu, singur a fost primul premiu pe care l-am câștigat în viața asta și pentru mine a însemnat enorm. Am mai auzit niște oameni în jur, mare chestie, premiul APS. Da, ok. Dar pentru mine e o mare, mare chestie. Adică cred foarte, că te bucură orice premiu. Adică eu cred că e ipocrizie sunt să spui că mândru. Nu. Sunt foarte mândru de premiul ăsta. Acum sunt mândru și de cel câștigat anul ăsta pentru investigațiile legate de mafia pariurilor. Pentru mine e o super împlinire, pe cuvânt. E cred. Super împlinire. Cred. Foarte tare. Felicitări. Hai mulțumesc să vedem. Ce mai avem? Așa. Aici. Ai umblat și la lucrurile Am astea. Am umblat și la lucrurile astea pentru că nu ești un tip foarte... Păstrezi pentru tine viața. Am avut la începutul relației noastre, suntem împreună din 2005-2006, începutul lui 2006. Delia, persoană publică la rândul ei, pentru cine nu știe. Da, este... Okay. Am avut, la un moment dat, la începutul relației noastre, ofertă să apărăm în revistele astea. Mania, TV Mania, nu, am zis nu. Ne păstrăm, viața noastră e viața noastră, nu... E plină de munți, viața voastră. Da, pentru că e o pasiune. Adică mai prefer să mă duc la munte în orice zi din an, decât să mă duc la mare într-o zi în care plaja e aglomerată, în care... Da, când e plaja goală, e frumos. Ar fi frumos, da. Ce plajă? Ai știi tu vreo plajă goală în România? Eu am fost acum o săptămână. În România? Plajă goală, da. Unde?
Nu-mi spui unde, o nu? O să spun. Dar poți să-mi spui și mie? O să promit spun, că nu o să vin spun cu nimeni și după nu mai recomand. După podcast îți spun. Okay. Spun. Ok, apreciez foarte tare. Nu știu să not. Deci, dar îmi place, nu îmi place apa, nu știu să e not. E suficient de înalt, nu e okay. Nevoie. Că știi nu că vreau să, vreau să mă duc la... Aș vrea să mă duc. Mi-e cam rușine că mă... Băi, dita mai hândrălău la un metru și ceva. O să-ți des mă că râd copiii aia de mine. De ce? De ce? Păi te duci cu alea, îți dă din alea, și? Nu? Dar o să mă duc, cred că o să mă duc. Anul ăsta mă duc. Problemă? Am zis, bă, mă duc până la... Ceva, adică... Vezi, asta e o problemă în România. Da, este, așa este. Afară da. Nu are ai nimeni dreptate. Niciun fel de problemă să așa învețe este. La orice vârstă, orice fel așa de chestie. Este. Și nu se râde de tine pentru că e o treabă de progres personal, e o chestie de dezvoltare personală. Absolut, așa este. Deci e foarte cool. Așa este. E foarte... Munți, da, munte, oriunde munte. Deci oricând munte... Și îi plac? Da. Da, păi altfel nu... N-am fi fost de atâta timp împreună. Sunt câți ani? Stai să nu fac greșeală că după aia nu mai ajung acasă doar pe prești. Ajungi, deci da. 2006, câți ani sunt? Îmi zici mie să scot la editare. 17. Da. Am zis, la realitatea v-ați da, când cuplat. Eram, da, când tu erai la realitatea. Erați da, amândoi la realitatea. La realitate, acolo ne-am cunoscut, da. Foarte drăguț a fost. Totul la început așa era colegi. Era senzația, bă, stă, suntem colegi, trebuie să ne ascundem, să... Da, na, e, după aia, după aia te să... relaxezi totul, e în regulă. Bun, hai să vedem și ultima, pentru că în viața ta e Delia, dar mai ai și... Nu deci, mai am. Nu mai ai papagali. Am avut doi papagali mari, vorbitori, un gri african, cea mai inteligentă specie de papagali. Acum aveți pisici, nu? Care a murit din cauza unei doctorițe veterinare de la un cabinet de aici din București, pe undeva pe lângă Caragiale. Groaznic, e teribil. Deci, practic pierzi un copil, pentru că papagalul ăla din specia aia nu doar repetă ce spui tu. Efectiv, trece, are o inteligență unui copil, emoțională a unui copil de 5 ani. Inventează cuvinte, alcătuiește propoziții. Deci nu e doar te auzi pe tine că înjuri în casă, gata, repetă și el pur și simplu, ca un roboțel. Uh-huh. Da, și ăsta e al doilea, care era mult mai gălăgios, ăsta este cacătu, ăla care își face creasta aia așa, foarte simpatic, foarte gălăgios, doar că la un moment dat nu prea mai aveam timp, programul nu ne permitea să stăm foarte mult cu el și intră într-o depresie. Papagalii vorbitori sunt foarte sociabili și dacă nu stai cu ei, încep să-și mulgă penele și am căutat și l-am dat cuiva care avea experiență în creșterea păsărilor, o familie iubitoare mare de păsări din Timișoara, deci până în Timișoara am căutat ca să găsim pe cineva, să știm că îl dăm cuiva care să aibă să-l iubească și să îi creeze toate condițiile. Noi nu puteam, într-un apartament de bloc, nu prea e atât de mult, acolo are volieră mare în curte, adică exact ce-i trebuia lui. Și am zis, băi, facem chestia asta pentru el, că na, puteam să-l ținem, egoist vorbind. Na, era, îl iubeam la nebunie, dar ne băteam joc cumva, știi? Adică intrând într-o depresie. Și am aveți pisici, nu? Avem pisici, două pisici, da. Da. Frumos. Da. Eu sunt cu câine. Știu. Ok, bun. Înainte de, mai avem o rubrică, așa. Dar vreau să te întreb așa, din carieră, da? Ai fost dat afară de la sport.ro din cauza lui Gigi Becali? Da. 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 Povestește-mi episodul. Păi să-ți povestesc ce mi-a zis Gigi Becali în singura discuție pe care am avut-o cu el după momentul ăla. S-a întâmplat acum vreo 2 ani, aveam un subiect despre un antrenor X, l-am numit, nu i-am dat numele ca să nu avem probleme cu un proces. Știi că Becali a spus la un moment dat că un antrenor a venit la el și a cerut 200.000 de euro ca să câștige meciul cu Poliaș în ultima etapă ca să ia campionatul. 1-1 ăla. Da, antrenorul X îl cunosc, l-am sunat pe Becali să confirme dacă e personajul respectiv. Și în timpul discuției, mă rog, el a zis că nu spor pică el. Îi spun nici eu dumneavoastră, deși... M-ați dat afară de la sport.ro. Și el zice, când tată? Păi zic, episodul 2013, Chelsea. A, da, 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 așa e. L-am sunat pe, nu o să dau numele acum, l-am sunat pe X și i-am zis. Și eu am aflat de la Mihai Stoica de pe Facebook că sunt dat afară, că sunt... cum a fost? Comunicarea lor a fost scoaterea de la emisiune. Pe o perioadă determinată. Ulterior s-a transformat într-o perioadă nedeterminată și am aflat de la Mihai Stoica de pe Facebook decizia luată de trust. Groaznic moment, sincer, adică pentru faptul, și știi de ce, nu? Pentru faptul că am repetat de prea multe ori, pentru gustul lui George Becali, imaginile cu argăseală trimis ca un porumbel voiajor din lojă, nu funcționa telefonia mobilă, era celula blocată, erau 50.000 de oameni la meciul cu Chelsea și Becali îl trimite pe argăseală să-i facă schimbarea lui Reghe.
Da. Argăseală coboară, îl cheamă pe Mache, Mache îl cheamă pe Meme, Meme îl cheamă pe Reghe, îi transmite, ei zic că n-au făcut, după 2 minute s-a făcut schimbare. Deci, s-o fi făcut, nu s-o fi făcut, după 2 minute... Auzi, atunci încă... Vezi, atunci încă era... Ce? Astăzi, dacă îl întrebai, da? N-avea nicio problemă să recunoască. A, da. A, era la, acum 10 ani, da. Încă măcar păstrau aparențele Reghe astea. Nu recunoaște nici acum dacă îl întreb, să știi. Ok. Da. Și eu am difuzat, băi, imaginile filmate impecabil. Genial, deci operatorul absolut genial. A știut exact unde să se uite, unde l-a așteptat pe Argăseală când coboară, adică, bă, superbe imagini. Adică da. Erau procesul clar de transmitere a mesajului. Și l-am difuzat de mai multe ori decât ar fi fost pe gustul lui George Becali, care a făcut presiuni. Și asta spune multe și despre relațiile dintre media, anumiți oameni de media și oameni din fotbalul românesc. A făcut presiuni și iată că în urma presiunilor Becali mi-a recunoscut la telefon cu alb pe negru, da, l-am sunat pe X și te-a scos de pe post. Și te-a dat afară, mă rog, chiar a zis că te-a dat afară. GSPTV, noi am fost colegi. Da. La GSPTV pleacă Decebă Arădulescu, bunul tău prieten. Da. După, uite, asta e o chestie pe care oamenii nu știu. O să spun acum. Decebă Arădulescu intră aparent într-un conflict. Voi atunci ați avut un conflict cu Mircea Badea constant, să spunem, în debutul GSPTV. După aia lucrurile s-au liniștit. Nu. Nu, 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 nu. Conflictul cu Badea a fost pe finalul perioadei noastre la GSPTV, da? Pentru că până la momentul conflictului cu Mircea Badea, noi cu Mircea Badea stăteam în recepția Antenei 1, Stadiul Vechi, da? Și râdeam, glumeam, adică totul era super colegial și super în regulă, adică era o atmosferă super, super ok. La un moment dat pe Mircea Badea, care avea o problemă cu salariile colegilor din Trust și avea o problemă cu salariile colegilor de la GSPTV, Mircea Badea a început cu poantele lui la emisiune. Că la GSPTV s-a răsturnat căruța cu proști. Cred că asta a fost. Dacă mai mult sau mai puțin, asta a fost exprimarea lui din emisiune. Că rating zero, că... Da, aia a fost... da, că s-a răsturnat căruța cu proști. Și noi am răspuns într-o seară. După care el vine și spune... Bună poanta, foarte bună, că acum gândindu-mă la ea, ne-am amuzat. Dom'le, dacă vrei să te duci tu cu o gagică undeva și nu vrei să te știe nimeni, te duci în studio la GSPTV că nu te vede nimeni. Da. Bună, bună ca poantă. Da. Bună, bună. Deci, oricum mai întoarce, la care vine Decebă în seara a doua și spune, normal, când stai cu părinții până la 40 de ani, cauți să te duci într-un loc unde să te duci tu cu o fată, că nu poți să te duci acasă la tine, că tu stai cu părinții. Era o ironie pentru Mircea Badea care stătea cu părinții. Și evident că lucrurile au escaladat, dar erau pornite de dinainte, pentru că, hai să spunem un lucru, trebuie să le spunem oamenilor un lucru, nu cred că am mai povestit chestia asta până acum. Aveam săptămânal discuții cu Radu Naum, care era directorul postului, care ne chema. Băi, iar m-a sunat Dragomir că ne pune meciurile la prânz. Deci metoda de presiune a lui Dumitru Dragomir era de a pune programa meciurile la prânz. Dacă în emisiune se întâmpla, se discuta ceva controversat, ceva care nu-i convenea, nu le convenea președinților de club care sunau pe Dragomir. Și Dragomir descărca presiunea asta la Naum. Băi, iar m-a sunat Dragomir, ce ați mai spus? Păi uite, am spus asta. Bă, mai lăsați-o și voi mai moale un pic, că se întâmplă lucrul ăsta. Uite, ne amenință că ne pune meciul la prânz. Pentru Antena era o miză mare atunci, pentru că avea, GSPTV avea un meci din, pe etapă, din câte țin eu minte. Și evident că lucru, era o sarabandă de asta. Naum, nu, evident că ne-o spunea ca să fie spusă, dar știa că noi nu o să facem chestia asta. Doar că la un moment dat, cred că presiunile au fost atât de mari, au trecut peste Radu, s-a schimbat directorul postului, a venit o tipă, o doamnă, care era bine angrenată în structurile politice, venea de undeva din TVR, o doamnă mai în vârstă, Sabina Petre, cred că. Și la scurt timp, Decebă Arădulescu, care eu eram angajat cu cartea, Decebă Arădulescu era doar colaborator. Încetăm contractul. Moment în care am zis, bă, ce se întâmplă? Adică de ce chestia asta? Păi nu, că făceați gălăgie în holul de la... foyer. Ai, las-o asta, de ce? Asta era deja o... Adică toată lumea gâdea, badea, râdeam toți acolo. Era problemă cu Decebă Arădulescu. Asta era problema. Deci era clar un pretext ăsta. Și în momentul ăla am zis... holul ăla în care au venit mascații și s-a albit Borcea. Nu mai știu, dar e holul în care ții minte și faza acum, cu nu Borcea? Nu mai știu, nu, zim, povestește. Nu știi, scuze, paranteză, revenim la povestea ta. Zi. Că stăteam, știi că erau... Deci intrai, oamenii, intrai și în fața... stânga machiaj, în față te duceai pe holurile spre studiouri. Spre studiouri și pe stânga, lângă machiaj, da, încadrând machiajul, erau două canapele. Da. Pe canapeaua din față... Cu fața spre ușă. Cu fața spre ușă, Cristi Borcea. Da. În partea asta...
venit la antene, la antena 3, cred că în perioada respectivă, Tolea Ciumac. Care Tolea Ciumac avea mandat de aducere, mandat de reținere, mandat de ceva, nu știu ce naiba de mandat avea. Și au intrat mascați. Ăla a crezut că se refugiază, știi, sanctuary, ca în biserică, da, știi, dacă te refugiezi în antenă, înseamnă nimic. Și au intrat mascații. Da. Și lui Borcea i s-a dus sângele din, pentru că el n-a știut exact pentru cine intră mascații. Și a zis, mamă, a venit ăștia să mă ia. Deci, și când a văzut, i-a revenit culoarea când a văzut că i-au păciot pe Tolea, pe Ciumac. Bună de tot. Da, așa. Deci aia a fost... Eu am legat de holul ăla, poveste cu Turcu. Atunci cu unde sunt șobolanii, da, s-au ascuns ca șobolanii, vine la, după o perioadă la emisiune, spune niște îl ia gura pe dinainte și îl sună Borcea. Când a ieșit, exact în hol era, îl sună Borcea. Băi, deci se auzea Borcea în telefon, că ai spus aia, Cristi, da, săracul Vasile Turcu era terminat, efectiv terminat, zice, Cristi, dar te rog, nu mai țipa. Da, am spus, am greșit, am spus. După care s-a băgat la machiaj, se auzea de la machiaj cum îl beștelea Borcea și Turcu se justifica că a spus, m-a luat gura, am greșit, iartă-mă Cristi, asta era, iartă-mă Cristi, Vasile Turcu. Asta erau... Da. Așa, GSP TV. Da. Și, da, l-au dat afară pe DCB, în momentul ăla n-aveam nimic, începuse criza financiară și am zis, bă, eu nu rămân aici, pentru că e clar că e un semnal, bă, trebuie, voi doi, gata, mai subțire, că nu e ok. Și am plecat. A fost foarte tare că Vlad Enăchescu atunci ne-a întins o mână de ajutor, ne-a chemat la Telesport să facem emisiune acolo și am apreciat chestia asta. Dar a fost un moment greu, sincer. Adică să vezi că ceva se distruge pentru că sunt niște presiuni, după ulterior se confirmă. Și am aflat ulterior că Becali nu era străin nici de prima poveste cu Decebal, sincer. Becali care acum are o problemă cu Decebal, mare din nou, în ultima perioadă. Adică mitică... domnul ăsta de la Palat, văd că are probleme cu toată lumea, dar nu se uită deloc la el în curte. Este marele creștin care și-a embosat pe toate hainele cruci și care trimitea buldozerul să dărâme gardul unei mănăstiri. Lumea nu știe chestia asta. Deci acest domn, pentru terenul de sub o mănăstire, a trimis buldozerele să dărâme gardul. Deci mănăstire de maici, atenție, de maici. Deci marele credincios Gigi Becali dărâmă gardurile bisericilor ca să le ia terenul. Ăsta este credinciosul George Becali, pentru cei care nu știu. Și ar trebui să știe lucrul ăsta. Iar acest credincios are probleme dacă cineva îl critică. Mari probleme. Se pare că da. Dovadă că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Un mare rău pentru fotbalul românesc. Deși aud pe mulți, domnule, a ținut Steaua în viață. Un mare rău pentru fotbalul românesc. Mare, mare de tot, mare, mare rău. Deci o spun de 100 de ori. Un mare rău. Știi de ce? Pentru că sunt absolut convins că în România asta, cum era ea, pentru că era un vest sălbatic, România capitalistă din anii 90, ca și în Rusia, de altfel, a fost la fel. Sigur, la un moment dat s-ar fi găsit un om de afaceri mai responsabil care să brandul ăsta Steaua să-l îngrijească, pentru că brandul Steaua în momentul ăsta e în altă parte, numai la Becali. Da. Și Becali, oricât ar țipa el, e și vina lui că s-a întâmplat lucrul ăsta. Adică, bă, dacă nu faci lucrurile cum trebuie, iartă-mă, da, e o problemă. Ok, Steaua, Armata, nu mă interesează chestia asta. Dar în momentul în care tu n-ai un marketing, tu n-ai, bă, să nu vinzi nimic, să tu club să n-ai un ceva, să atragi oamenii, să ai niște proiecte, niște ceva, o academie, cum ai făcut-o? Bă, îți bagi joc, adică, bă, e un club, sunt două cluburi în Europa de Est care au câștigat Cupa Campionilor, Steaua Roșie Belgrad, care este o instituție, un monument în Serbia, deși și acolo și ei au avut cu ministerul. Sprijinii politic. Exact. Și Steaua București, de care Becali, ok, a ținut-o în viață, spun oamenii. Eu zic că Steaua cu fără Becali ar fi fost mult mai departe decât e acum. E posibil. E posibil. Doar că vezi, Becali profită de pe urma neștiinței celorlalți. Da. Pentru că Becali a menținut, nu a dat faliment, că ăsta de fapt cu asta se revendică. Da. Asta e cartea lui de vizită. Da. Bună ziua, uitați, eu sunt ăla care n-am falimentat în vreme ce... Și bag o listă de aia nesfârșită, sigur, de Copos, Borcea, ăla, ăia toți au falimentat clubul. Și asta e măsura fotbalului românesc. Deci cu asta ne lăudăm noi. Că n-am falimentat. Că n-am falimentat. Așa că de fapt n-am dat faliment. Asta este... Și de asta, până la urmă, îți dai și răspuns,
răspunsul pentru care suntem unde suntem, unde am ajuns cu fotbalul nostru în momentul Așa e. Și marea performanță europeană a clubului ăstuia, pentru că mai e un argument foarte pentru Becali, domnule, a dus echipa în semifinalele de cupă europeană, nu? În sezonul Eurofantastic. Da, dar le spun acestor oameni că a dus echipa în semifinalele unei cupe europene doar cu un pas mai sus decât rivala din Giuleș, care n-are nici pe departe anvergura clubului Steaua. Deci Rapid, cu anvergura mult inferioară Stelei, a ajuns până în sferturile de finale. Și a fost eliminată cum a fost eliminată cu Steaua. Că meciul ăla acolo și cu niște mici ciupeli și cu așa, cred Rapid putea foarte bine să fie Rapid în semifinala. Putea să fie. Că a fost 0-0-1-1 meciul. Da. Deci cam ăsta e raportul, adică n-ai fost, eu am ajuns în semifinale și toți proștii alții au rămas în turul 1, nu. Da, dar în perioada respectivă... Și Dinamo se califica în grupă fotbalul nostru. Dinamo bătea pe Everton cu 5-1 în perioada. Fotbalul nostru a avut perioada aia în care se întâmplau lucruri bune. Da, bună. Că profită, că am profitat și de coeficient, că erau mai puține echipe, că erau mai... Echipele din vest la rândul lor nu erau cu toptanul băgate automat din start în competiții. Noi am profitat și am făcut o treabă bună. Ți aminte, am avut la un moment dat, cred că 3 echipe în primăvară europeană, dacă ți-mi minte. Dinamo, Steaua și Rapid. Și Rapid erau toate în primăvară europeană. Așa ceea ce am avut la un moment dat, 2 echipe în Champions League, poate uită. Ai avut, cred că la un moment dat, 5 echipe în cupele europene. Nu știu dacă 5 în grupe în același timp. Deci, ceva s-a întâmplat în perioada respectivă. S-a întâmplat, da. Dar erau și mai mulți bani. Da. Erau mai mulți bani, așa. Erau și mai multe valize, erau mai multe lucruri în perioada aia. Da, de acord, erau mai mulți bani, însă principal, pentru că tu aveai salarii de 500.000, cum erau date, cum nu erau date, tu aveai în România salarii de 500.000. Lobuț, înțeleg că cu toate bonusurile, cu tot, cu sponsori, avea vreo 700.000 când era la Dinamo. Aduceai jucătoare, jucători, CFR Cluj plătea 2 milioane, 3 milioane pe cât un jucător, salariu ca în România. Vreau o separare să fac. N-are absolut nicio legătură personală cu faptul ce am povestit mai devreme, că am fost dat afară de Becali. Nu, efectiv nu-i porpică pentru chestia asta. Nu, în schimb mă irită ipocrizia lui și lipsa lui de cultură fotbalistică în continuare, pentru că el susține că se pricepe la fotbal. Nu, el se pricepe la fotbal cât timp îi suflă în ureche X și Y care dau mesaje și îl sună. Și patroane și... Nu. Și ascultă ce zic comentatorii în timpul meciului și ce mai departe. Exact. Trebuie spus și asta. Da, omul face schimbări după ce spun băieții la televizor. După ce spune lumea la televizor. Da. Ok, hai să vedem. A doua rubrică. Mai avem o rubrică. Mai avem o rubrică. Alegeri. Hai să vedem, nu-s politice. Alegeri politice. Nu-s politice. Nu? Hai să vedem. Dinamo Hamburg. Așa. Finala Champions. Nu se compară. Varianta 2, nu se compară. Deci nu se compară nimic din ce ai trăit în viața ta fotbalistică. Nimic. Poate doar dacă Dinamo ar fi câștigat Cupa Cupelor în 90, în primăvară, dacă trecea de Anderlecht și ar fi câștigat Cupa Cupelor, mult peste performanța lui Liverpool ar fi fost, 100%. Am înțeles. Pentru că a fost o mare miză asta, să Dinamo să câștige o Cupă Europeană din invidie că Steaua a câștigat în 86. Nu, și pentru că era bună. Păi nu, asta simțeam eu, invidie. Asta simțeai tu, invidia față de Steaua. Bineînțeles. Ok. Apropo, mi-a zis Steli că tot așa într-un episod mi-a povestit ziua ulterioară. 8 mai 1986 în Ștefan cel Mare. În mormântare. Și Stelica era tânăr atunci. Dar eu câștigam finala cupei după aia, 2-1. La 2 săptămâni distanță. Pe cine cred. A interesat finala cupei. Deci aia era, mi-a povestit ziua respectivă și ce găsește lumea în episodul cu Stelica, liniștea care a fost atunci și ceea ce s-a era mormântare, pur și simplu. Au coborât drapelurile. Ministerul Intern a coborât drapelurile. Era o bernă. Hai să vedem mai departe. Alegeri. Băi, vrei să spun ceva? O să spun ceva ce o să te surprind. Pe toți trei... Nu, pe Klopp nu l-am cunoscut. Pe Benitez și cu Uliești, cu Benitez am și două povești. Adică i-am cunoscut așa, la modul discutând. Iar cu Uliești am o poveste, juca cu Steaua. Am fost acolo, am făcut interviu cu el. Echipa pleca spre București. Eu am ajuns după ce a ajuns cu echipa la București. Cu Gazon. Da. Exact. Ulie a spus în discuție că Gazonul e rău, că nu e ok. Ulie e un gentleman. Când a venit, i s-a tradus ce a spus. Și când m-a văzut, mi-a zis, eu n-am spus așa ceva. Și eu am rămas cu gura căscată. Zic, băi, omul ăsta, eu aveam reportofon. Aveam un reportofon de la mare, registrasem discuția cu el. Și în momentul ăla am zis, am discuția înregistrată, n-aveți cum să spuneți lucrul ăsta, pentru că a spus lucrul ăsta. Și ce a făcut? S-a întors pe călcâie și a plecat. După care, fii atent, la finalul meciului, eram la vestiare în Ghencea, știa că, i-am povestit la Liverpool că sunt fan, că așa,
iese din vestiar, mă vede. Era în cizme, nu? N-a venit în cizme? Nu mai știu dacă era în cizme. Ba da, a venit în cizme la meci. Da. Cred că da, pentru că era gazonul, era mocirlă. Cizme de cauciuc, era mocirlă și l-a venit în cizme. Și pleacă și când mă vede, Liverpool juca cu Manchester United și mă întreabă, vii la meci? Că fusesem și la meciul de dinainte să plece ei în, spre București. Zice, vii la meci cu Manchester United? I-am zis, nu-mi permit. Nu așa, avem. Da, nu avem. Iar cu Benitez, mă duc la conferință când vine Liverpool și îl întreb, era cam așa, îl văzusem la Istanbul, mi-am făcut poză cu el cu o seară înainte de finală, mult mai slab la începutul mandatului. Da. Și l-am întrebat stresul, care e motivul pentru care un antrenor se transformă fizic atât de tare? Stresul, care e motivul? Na, era total schimbat om. Mă rog, răspunsul în sală n-a fost unul, adică a început să râdă, domnule, din cauza, nu mai știu cum a spus el, din cauza întrebărilor voastre, sau, da, foarte simpatic a ieșit din povestea asta. După ce se termină conferința, vine la mine, eram cu Decebal și cu niște prieteni care sunt, cu Uce, care e așa, și cu Iulian, așa, și mă ia pe după gât și zice, it's because of the anxiety. Omul lua antidepresive și de aia s-a îngrășat. A venit și mi-a spus chestia asta după și am zis, băi, incredibil, uluitor. Da. Deci era din cauza stresului, omul era, bine, fiind și un tip super riguros și super, adică... Perfecționist, pe exact. Noaptea, înțeleg că și... Noaptea și se trezea cu nevastă sa, Benitez. Da. Nu. Nevasta e un accesoriu în viața lui. De adică așa, și viața lui e fotbalul. Îi veneau idei și se apuca noaptea, se trezea, prindea brioza. Maniac. Dar dintre ei, care ți-a mers la suflet? Băi, Klopp mi-a plăcut mult. Adică, de ce Klopp? Klopp că a luat titlul. Da, Klopp. După atâta timp, dar pe Benitez îl iubesc. Și Iuliem e simpatic. Foarte simpatic. Dar Benitez... Iuliem nu mi-e simpatic pentru că din cauza lui McManaman a plecat de la Liverpool. Da. De asta nu sunt mie simpatic și am fost fan Steve McManaman. Dar Benitez, să știi, e mult, mult în suflet. Pentru Istanbul e... Istanbul. Da. Dar Klopp rămâne alegere. Klopp pentru titlu, da. Da. Și e simpatic, e carismatic, e personaj. E cel mai. Este, așa este. E cel mai personaj, da. Nu există. În lumea fotbalului nu a existat. Un personaj. Poate că n-am prins noi să fi fost anii 50-60, să nu știm. Dar poate că din tot ce mai încoace, adică e Mourinho un tip de personaj, dar e ăla rău, the bad guy, că și-a și însușit rolul, dar ăsta este... Este, da. E personaj mare, da. E ceva uluitor. Mai departe, hai să vedem. Dușmanii. Ce vrei să zic? Pe care îl detești mai mult? Care te enervează mai mult? Nu mi-e așa, pe Ferguson l-am urât când era la Manchester United. Da? Și cel puțin anii 90, foarte antipatic. Foarte, foarte antipatic. Și el un tip așa arogant, dar un tip cu... Bă, un om care a transformat clubul ăla cu... Nu doar cu fotbal, ci și cu lobby și PR și, și culise. Uh-huh. Adică e un tip care dădea mesaje arbitrilor după meciuri, după meciurile din Premier League. Le dădea mesaje, îi ținea calzi. Nu le spuneau, ajutați-mă, nu. Dar din modul în care și de undeva de sus se poziționa deasupra, deci tot timpul el cu jucătorii adversi. El avea 5-6 manageri în Premier League care erau prietenii lui. Îi ținea așa, îi mâncau din palmă, știi, lui Ferguson. Uh-huh. Mă, când el a jucat cu Liverpool în finalul campionatului, nu, dacă juca cu United sau ar fi ales între United sau Liverpool la titlu, ar fi ales omul ăsta. Venea, chema o sticlă de vin, un pahar de vin, îi dădea mesaje, well done, adică super bandit din punctul ăsta de vedere. Un sistem de relații teribil și-a făcut. Asta e o chestie pe care am discutat-o despre care am discutat cu ziariști englezi care mi-au povestit modul lui de lucru în spatele cortinei, adică nu 4-4-2, Beckham, gheata în cap. Un tip care a știut să-și creeze un sistem de relații în Premier League care l-a ajutat. Da. Guardiola... N-ai treabă cu el. Cu Guardiola nu te deranjează. Mi se pare unul, chiar mi se pare simpatic așa. E bun rău, asta e cel mai rău la el. Cel mai rău lucru e că e foarte bun. E foarte bun și are foarte mulți bani. Da. Deci sunt două. Și mă întreb, omul ăsta nu se plictisește, n-are și el treaba acasă, adică nu poate să ducă și el, nu știu, mai e vreun club pe unde Paris Saint-Germain nu-l vrea pe Guardiola, n-ar vrea. Să se ducă și el. Da, exact. În Italia n-a fost, nu? Nu, n-a fost. Milan, cum să revitalizez Milan? Aș vrea mâine să plece. Simpatic, așa. Da, deci ăsta ăla e diavol, da. Am înțeles. Bun, hai să vedem. Selecționerii lui Burleanu. Și ce să zic eu acum? Care e simpatic sau care? Mi-a plăcut mult de Daum, să știi. Și mi-a părut foarte rău că n-a reușit. Dar eu cred că...
Poate că era și el un pic uzat, dar nici n-a fost ajutat, sincer. Adică a ajutat să înțeleagă niște lucruri, sau nu știu dacă... Habar n-am, de fapt. Dar mie mi s-a părut un tip care ar fi putut aduce ceva dacă era... Nu știu, sistemul din jurul era pus altfel la punct. Nu știu, habar n-am. Poate n-aveau nici ăștia din Federație suficientă experiență. Nu știu, poate că nici el nu mai, poate că și el era uzat, nu știu. Dar mie mi-a plăcut foarte tare interacțiunea cu el și cred că omul mai avea încă o energie de care Federația ar fi putut să profite. Poate că nu selecționer, nu știu, poate putea fi folosit în altă parte. Habar n-am. Director team, mi s-ar fi părut. Nu știu, poate. Perfect. Poate. Dar când te uiți la alegerile Federației, da. Vezi ceva în neregulă? Adică ți se pare ceva că ceva nu s-a apropat? Pentru că s-a vorbit foarte mult despre influențe, despre politică, despre imixtiuni. De Daum, oamenii ăștia au fost cumva niște variante comode. Adică Federația n-a vrut un antrenor cu o anvergură mai mare care ar fi putut să pună probleme. Nu știu, Lucescu poate. Nu știu, poate n-ar fi vrut Lucescu. Pițurcă, da. De care Federația a scăpat în 2014, i-au făcut vânt. Da. Nu că sunt nostalgic după Pițurcă, că avea și Pițurcă, le avea pe ale lui, dar omul a livrat niște lucruri. Ok, cum livra el? Meschin, nemeschin? Să știi că începe să-mi aduc aminte Edi un pic de Pițurcă, un pic așa. Mi-aduce aminte cum joacă Naționala. Urățel rău de tot, să vezi că ne calificăm la Euro. Trebuie să mă și vopsesc roșu turbat în cap, că m-am mâncat în fund, că am zis după meciul cu Israel că nu ne calificăm. Să vezi tu de nu ne calificăm noi la Euro și va trebui să vin roșu. Cu norocul are și norocul lui Pițurcă. Norocul lui Pițurcă, mi-a spus cineva, nu o să-i dau numele, zice la meciul cu Israel, zice incredibil ce se întâmplă în meciul ăsta, e clar că stă... doamna Valeria zice stă numai în rugăciune, dar înțeleg că stă numai în rugăciune, stă mult din zi în rugăciune. E posibil. Să se roage pentru familie, pentru copil, pentru sănătate, pentru ceva undeva, e ceva deasupra lui. E o aură, să știi, care îl ajută. Echipa nu joacă, cu Israel n-a jucat nimic, groaznic. Da. Cu Kosovo, dacă nu erau aia în 10 oameni, nu știu ce s-a întâmplat, dar deasupra lui e ceva, are o stea norocoasă undeva. Să vedem că și izraelienii au o stea norocoasă deasupra lor. Și Bun. goluri și cu bun. Belarus bun. Și turcile turmiutul 90. Bun. Deci au și ei steaua lor. Ok, dacă ar fi să alegi, care ți-a plăcut cel mai mult? Daum. Da. Bun, hai să vedem următorii. Gașca veche. Da, gașca veche. Deci pe primul l-am discutat și paradiscutat. Da. Al doilea e un personaj așa. El e simpatic. Ți se pare simpatic, Borcea? E simpatic el. Așa, dacă când nu e arogant, să știi că e în afara... Poanta lui e ștucane, lasă că tu ești dinamovist de al nostru, ce te apuci tu să spui. Are niște momente. Doar că e diabolic și trebuie vorbi și despre răul pe care l-a făcut fotbalul românesc. Mare răul pe care l-a făcut. Aia cu vântul și așa, cum a fost, ți-am și cumpăra vântul, și vântul, firele și... de și gazonul și firele de iarbă. Da. Da. Omul ăsta a știut, a avut o știință a culiselor, cred că mai mare decât toți ceilalți, chiar dacă al treilea și el a avut o știință a culiselor. Dar s-a plâns, el se plânge acum, nu știu cât de adevărat e, că nu a dat bani unde trebuie, deși i s-au cerut. Taxa de protecție la despre Federație, exact. A povestit că i s-au cerut și n-a vrut să-i dea. Dincolo, eu cred că da, s-a achitat ceea ce trebuia. Da. Iar Porumboi e cel care a spus că niciun titlu, acum vreo 3 ani, că niciun titlu de după Revoluție n-a fost câștigat 100% corect. Adică tot a fost câștigat în culise. Crezi că e vreunul dintre ei care n-a făcut un blat ca patron? Niciunul. Să nu fi făcut. Da. Niciunul să nu fi făcut. Să nu fi 100% făcut. Toți au făcut. Deși dacă ei, Porumboi sigur spune că nu. Ba chiar o să mă trezesc cu telefoane după ce o să apară. Deci, mersi mult de tot. Cu plăcere. Mersi că l-ai pus aici și că o să primesc telefoane. Da? Copos nu vorbește așa. Iancu... Copos a retras de tot. Copos a retras de tot, da. Deci are Copos... copil mic. Din momentul în care a ieșit din închisoare, da. Copos a dispărut. Mi-ar fi plăcut să vorbesc cu el. Dar el a fost, să știi, el a fost tot timpul apărea când trebuia, când voia el. Foarte alunecos așa și foarte... Când voia el, da, apărea. Exact. Îți spun, și spun bandit, hai așa, să spun o chestie despre George Copos. Deci maica mea lucra înainte de, în 1987, 88, 89, a lucrat la Policlinica 10. Da.
Copos venea acolo, la Policlinica 10. Și avea două chestii. Deci unul la mână aducea casete video, doamnei doctor. Așa. Așa. Da. Deci îi aducea casete video. Iar a doua chestie, făcea ce făcea și intra întotdeauna peste linie, peste ceilalți. Adică găsea o soluție încât să se era ăla, era că pe vremuri nu exista, nu era privat, nu era nu erau întotdeauna programări, erau urgențe, erau toate. Sigur. Cum poți găsea soluția ca să apară în cabinet, să sară rândul și să vină în fața... Tot timpul s-a descurcat domnul Copos. În fața tuturor. Un tip cu o abilitate în zona asta politică mare de tot, Porumboiu, nu știu dacă a avut abilitatea asta, Iancu și-a frânt gâtul cu grupul ăsta. Cu Raful. Cu grupul de PSD, exact. Borcea... Toți au frânt gâtul la un moment dat. Sub o formă sau alta. Tot ce a frânt și inimi politice și justițiare. Justițiare. Grav. Grav. Exact, iar Becalii... Pe Becalii știm cu toți. Îl cunoaștem, da. Credincios. Și în final, editorialiștii. Vreau să-mi spui... Editorialiștii? Da. Vreau să-mi spui... Care... Cu Boanchi și am o istorie... Nu mă refer... M-a făcut în toate felurile. De acum suntem foarte buni prieteni. Mă refer la Condei. Din punctul de vedere. Adică nu mă refer la pentru că au până la urmă, Păi să știi că pe toți îi citesc. Păi și nu o spun acum că... Și eu îi citesc. Să nu cumva să mă înjure careva, că n-am nicio problemă. Deci pe toți îi citesc și îi citesc cu plăcere. Da. Deci pe toți îi citesc cu plăcere. Adică Giambi mi se pare așa un pic simandicos așa și e un pic rigid așa, un pic, dar e foarte bun, adică Giambi în zilele lui bune, e genial. Buză e personaj mare, e așa o efervescență în ce scrie. Tolo poate să fie orice. Orice cred că poate să fie. Iar Boanchiș e super savuros. Deci Boanchiș e, râd când scrie Boanchiș, mor, dar e super simpatic și super, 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 super inteligent, super. Mă rog, toți sunt. Dar Boanchiș are farmecul lui, are ceva, e cel mai bun dintre ei, cel mai bun Condei. Cel mai entertaining dintre ei, Boanchiș. Boanchiș e cel mai entertaining. Ok. Tolo e pe zona îți vine și cu niște informații în editorial. Mi-a plăcut foarte tare stilul ăsta lui. Adică nu e un editorial doar, băi, și el niciodată nu scrie citate eu. Citate din cărți. Eu, și asta am apreciat tot timpul la el. Preia din editorialistul cărți. Editorialistul care nu scrie cu eu, pentru mine este jos pălăria. La Boanchiș scrie numai cu eu. Da, dar la Boanchiș, nu știu, se simte altfel. Dar Tolo nu scrie niciodată cu eu. Niciodată, niciodată. Dacă urmărești să vezi, nu scrie niciodată. Eu. Niciodată. Găsește modalități de a fenta și de a-și expune opinia fără să scrie eu. Niciodată. Și Tolo vine cu informație. Buză e efervescență, am zis așa. Iar Giambi vine așa, staie niște chestii, bam, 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 ți le-a disecat. Ți le disecă, știi? Da, contundent. Da, presa. Presa. Experții? N-am zis nimic presa de experți. Noastră. Zi de experți. Dar după ce o să vedem... Acasă. Nu mai plecăm? Nu, mai plecăm la un moment dat. Trebuie să dai Cezarului ce al Cezarului, trebuie să dai sponsorului. Noul Betano Bet Builder. O să vedeți despre ce e vorba. Ne întoarcem imediat. Este ultima combinație în zona pariurilor. Nu mă pricep foarte bine, dar dumneavoastră trebuie să vă pricepeți. Ați văzut, vă construiți pariurile. Ai pariat vreodată? Am pariat și am un sfat. Să îți distrug acum mood-ul cu chestia asta. Aveți mare grijă de banii voștri. Da. Atât. Mare, mare grijă. Deci când înainte să pariați, gândiți-vă de 3 ori, 4 ori. Ai avut probleme?
de pari, nu, adică nu, de, nu, de, nu, de dependență scapi, niciodată. Nu, să, nu, să scapi nu, în zona asta? Nu, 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 niciodată, dar știu că e o flamă foarte puternică, adică te poate prinde foarte tare. Uite, de exemplu, eram săptămâna trecută, m-am suit în metrou, aveam căștile în urechi și ascultam muzică destul de tare și vine cineva care vorbea, știi, era la metrou, la Basarab, la stație. Și, na, mi-am scos căștile și zic, da, zice, și omul vorbea, deci l-am, deja, știi, cum, ca în filmele alea, când dai deschis da, sonorul și, se... și el deja vorbește, știi? Și zice, stau în seara asta la 200 de milioane, Benfica, cu nu știu cine, cu nu știu cum. Mă uitam așa, zice, da, zice, și îmi pun dinții, dacă câștig în seara asta, îmi pun dinții, zice, oricum am pierdut șase, am pierdut, știi, toți pierd 600 de milioane, de fapt eu am pariat 2 lei, 10 lei, 100 de lei, nu știu cât, dar am pierdut toți 600 de milioane, nu, ăla e potențial, de fapt asta e marea problemă, iluzia potențialului câștig, pe care tu crezi că l-aveai deja în buzunar, nu l-ai niciodată în buzunar, asta e marea problemă, știi că tu nu l-ai niciodată în buzunar. Știi cum e lumea asta? Știi care e problema? Hai să spun o chestie, că aici e o problemă. Dacă furnizorii ăștia de servicii de betting n-ar avea departamente de psihologi specializați în adicție, cred că industria asta n-ar fi atât de controversată. Pentru că e controversată. Chiar dacă e piața legală, adică nu e Asia unde sunt casele de pariuri la negru, bookmakerii care aranjează, mă rog, aranjează meciuri, aia e piața neagră, piața... Dar și piața legală are controversele ei și adicția e generată uneori voit, să știi. Asta e o problemă, să știi. E o problemă în industrie. Pentru că eu am discutat cu directorul unei case importante, era directorul pe Europa de Est al unei case importante, în momentul ăla la Europa, sponsor la cluburi mari din Europa, care mi-a spus, zice, da, domnule, noi avem un departament de 40 de psihologi. Mm-hmm. Ce facă ea 40 de psihologi? Că mă gândesc că nu se gândesc, bă, cum scăpăm noi oamenii de adicție? Dacă omul devine dependent, cum îl ajutăm noi, psihologul, să scape? Nu. Eu știu asta? Că oamenii ăia lucrează tocmai pentru a găsi cârlige de adicție. Și asta e o problemă, să știi. E bancul ăla, știi, cu... pe vremea lui Ceaușescu, vin un vagabond așa. La Intercontinental așa. În bar. Da. Ăia dau să-l dea afară, ăsta face ce face, îi împinge... Îi dă la o parte, se îndreaptă țintă spre bar și la un moment dat îl întreabă pe la a doua din stânga de sus, fugi pe de aici, bă, scoteți-l pe ăsta că miroase. Bă, du-te a doua, ce e? Ce? Whisky. 16 ani, single malt. Ia dă-l dă încoace. Bă, cât costă? Ăla, 350 de lei. Scoate la niște bani un suroș și îi pune pe masă. Ăla se uită, îi numără fix 350 de lei. Ia ăsta sticla, o dă peste cap, gl, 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 gl. Eșele și aia de acolo. Ăla, dumne, te rog frumos, părăsește barul, că ne... Da. Dă, bă, și aia, îi dă ăla și a doua sticlă, era o vodcă, o dă și pe aia peste cap, vine a treia sticlă și aia, o dă și pe aia peste cap, după care, bălângănindu-se, așa pleacă spre ieșire. Și pe ăsta, barmanul umilit, se duce după ăsta. Băi, prietene, bă, ai avut 350 pentru aia, 400 de lei pentru aia, vodcă aia a fost, aia e de colecție, aia a fost 1500 de... Bă, de cât să... Bea, nu mai bine pui și tu o haină pe tine, niște dinți în gură, niște... Și dacă, băiete, mai întâi sănătatea. Știi? Da. Să spui dinții, nu? Ai să râzi? Spui dinții. Spui dinții. Da. Eu... da. Și omul, fii atent, în continuarea discuției, am avut 600 de milioane, că nu se oprește discuția da. Aici, mergând vreo două stații, și îmi zice... Și eu îl întreb... Dacă tragi linie. A, zice, acum un an m-am băgat, un coleg de la muncă mi-a arătat și m-a prins. Zic, dar în anul ăsta, dacă tragi linie, ești pe plus sau pe minus? Că părea din ce povestea la început că omul e aproape tot timpul de jackpot și zice, pe minus. Zice, cei de la muncă la un moment dat au vrut să mă bage, nu mai știu cum a zis, o chestie socială. În nu mai știu cum se cheamă, se cheamă o chestie de asta, să-ți dea locul, angajatorul să-ți dea asistență consiliere psihologică. Da. M-am uitat la el așa, sincer, deci în momentul când mi s-a strâns inima când l-am auzit și zice, diseară, ce credeți că se întâmplă? Zic, pot să spun ceva? I-am zis așa, sincer, efectiv mi s-a făcut milă de el și zic, pot să-ți spun ceva? Și zice, da. Zic, crezi că poți să te lași de chestia asta? Și e foarte greu. Zic,
dacă ții la tine un pic, asta am zis, recunosc că am zis, nu o să fiu foarte popular, probabil, între oamenii care pariază, lasă-te astăzi de povestea asta. Uh-huh. Pentru că tu ai profil de om care nu poate să abțină. Adică poate că unii rezistă, dar el clar nu rezista. Și mi-a zis, asta mi-a rămas în cap mintea lui, exact atunci coboram, și mi-a zis, zice, da, mulțumesc mult pentru sfat, dar nu părea nici într-un fel, nici în altul, știi? L-am lăsat așa pierdut în gânduri, dar era, se vedea că are o problemă. Adică omul vorbea deja singur cu mine, că avea să câștige, că a pierdut, că stă în 200 de milioane, că își pune... Adică cam aici am ajuns să dăm peste spectre pe stradă, în societate, știi? Spune-mi, din cauza asta. Zim. În final, ai fost la colectiv. Am fost în seara aia, eram cu Delia și cu niște prieteni într-un restaurant care era aproape. Uh-huh. Și pe telefoane Delia a primit pe grupul de la muncă incendiul la colectiv și am zis, băi, să mergem până acolo să vedem ce se întâmplă, că părea apocaliptic totul. Fa, Dumnezeule, ce-am văzut acolo, jur, deci e șocant. Adică să vezi, bă, vedeam efectiv oameni fumegând ieșind de acolo. Erau tineri, am dat nas în nas cu tineri pe stradă, stăteau cum e trotuarul acolo, la niște curți, erau niște mici intrânduri așa în gard, stăteau cu de-aia de aluminiu, da. Folie de aluminiu, bă, erau arși până la aproape de... adică se vedea roșu, se vedea carne. Erau în față pe cordon. Delia a rămas în spate un pic, n-a putut. Prietenii ăștia au zis că nu, ei nu se apropie. Și eu m-am dus, am luat-o pe lângă cordon, era deja un cordon făcut de autorități. Bă, și era din 4 în 4 metri, împingeau în piept oamenilor, știi, ăștia de la Smurd. Resuscitau oameni. Băi, se vedea, era, ziceai... Și zicea că e o fabrică de resuscitat oameni, jur, așa. Era ca o linie de producție. Oamenii încercau să salveze oameni. Băi, a fost groaznic, teribil, serios. Deci m-a marcat mult imaginea aia și ți-am zis, băieții aia tineri, te dădeai cu nas în nas cu ei pe aia erau cazurile ușoare, știi? Da. Dar băi, arătau groaznic. Adică erau, arsurile lor probabil că au fost minore. Hai să uh-huh. Sper să nu greșesc. Dar arătau, erau niște oameni, efectiv niște cărbuni, știi? Da. Umani. Da. Da, a fost... groaznic. A imagine fost groaznică, jur, terifiant. Un moment, pentru că citisem, știi, și citeam și mi-am adus aminte că ai fost la momentul ăla. Da. Bine că n-ai fost până la urmă înăuntru, da? Da. Dar să ajungi într-un loc de ăsta și să vezi într-o țară cum e România, care nu se trezește nici, da, mult, 8 ani mai târziu. Nu. Explodează tot acum. Explodează tot. Da. Rar și tot afară sunt duși, că în țară... Spune-mi în final de experți, că ai vrut să experții. Experți, ca să, hai, nu să terminăm, să nu terminăm. N-ai nicio poză cu niciun expert. Să nu terminăm într-o... Băi, iubesc pe Pandi, asta trebuie să spun. Asta voi să, da, să nu înțeleagă lumea altceva. Adică, nu, dar poate să înțeleagă. Este... În ziua de astăzi nu poate să înțeleagă corect. Orice. Dar, deci, Pandi este expertul meu favorit. Acum, ca să știe lumea, dacă vreodată o să zică, băi, tu ai partii... Băi, iubesc pe Pandi. Deci, Pandi e personajul maxim, Pandi. Răducioiu este... Super, toți zic, bă, Răducioiu, care vorbea în italiană și Răducioiu, că e, băi, Răducioiu e un personaj mare personaj, mare. Lumea nu realizează ce... fotbalist genial, adică, ce a fost. Bă, om care a dat 4 goluri la un turneu final de campionat mondial, bă, 4 goluri, câți fotbaliști mari din lumea asta dau 4 goluri la un turneu final de campionat mondial? Câți fotbaliști din lumea asta, da, pot oricând să punem mâna pe telefon. Că da, aia, știi, lumea aia cu Barezi și cu, asta, da, și cu Barezi. Că... Da. Păi el vorbește cu, da, el. Că nu, el, da, nu e o chestie de... Noi am avut Eurofotbal, da, pe Orange Sport. Este emisiunea Eurofotbal. Și în emisiunea Eurofotbal, în fiecare episod, mai venea câte un ăsta. Da. Jean-Pierre Papin, Barezi, Maldini, nici nu știu, toți, da, din generația aia. Da. Da? Și să... Ceau, Radu, grande, Răducioiu, grande, ți-ai stat-o, ai fat-o, ai... Păi, stai un pic. Da. Adică, pe cine bagă în seamă ăia? Că, da, nu, vorba vine că nu bagă, dar nu bagă pe nimeni în seamă. Că 4 goluri la un campionat mondial, tu-ți, da, dai seama? 4 goluri? 4. Da. Adică sunt campionate mondiale deja, care s-au, titlul de golgheter s-au luat cu 5 goluri. Au fost, da, turnee finale. Deja. Și atunci a fost 6, cred că 94 cu 6. Salenko, cred parcă. Că Salenko a dat în blatul ăla oribil. Da, cinci goluri. Să dea și să se, da, califice. Deci cred că cu 6 goluri s-a câștigat titlul de golgheter, da, și producea cu 4. Da, da, da. Turnee, deci îți place și de Răducioiu. Da, mult. Ilie Dumitrescu, aici am o problemă cu Ilie. Ilie, mi se pare că este... Un tip care tu l-ai avut, nu, la realitatea? Ai lucrat cu el? N-ai lucrat cu el la realitatea? Nu. Se pare că e un tip care vrea să fie altcineva.
Ok. Vrea să fie altcineva. Și mie mi se pare că îl prinde chestia asta. Iar analizele lui, care sunt atât de apreciate de mulți oameni, aș vrea să aud altceva de la el, sincer. Adică aș vrea să aud niște chestii, pentru că sunt absolut convins că el înțelege niște mecanisme din joc, înțelege niște fași, el le explică, aia văd și eu, adică ce vezi tu, ce văd și eu, ce vede oricare dintre noi de aici din studio, asta explică și el, adică aș vrea să înțeleg un pic mai mult de atât, pentru că de aia ești un expert, să-mi explici un pic mai mult. Poate să eu prea pretențios cu el, poate, n-am nimic cu el, adică nu mi-e... Și de ce mi-e dor? A? De Mister. Ha, Mister. Mister Cornel mea. Dinu a inventat, de fapt, da. Iar Mister, în România, fii atent, l-am avut joc. Într-o seară la, na, nu, l-am avut într-o seară acum vreo 2 ani, la într-o seară de analize. Băi, a venit din nou cu alele lui, hârtiile lui tot notat, băi, tot. Venea la minutul 91, dacă tu vedeai notițele lui de la minutul 91 după o etapă, că își împărțea, da. Că asta era procesul, da. Da? El cu pandurul și împărțeau, da. Meciurile. Da. Tu te uiți la un calup de meciuri, eu mă uit la celălalt calup de meciuri, noi venim aici, specialistul de arbitraj dădea verdictele, iar ei fiecare își împărțeau. Băi, să vezi notițele lui Mister. Știu. Deci știu era cum cu arată, același știu cum stilou, arată. Aceeași mărunt, rigurozitate mărunt. Mărunt și multe informații. Băi, el știa tot, că în minutul 14 s-a întâmplat aia, că schema a fost din minutul 14. Deci nu era nimic, nu era niciun pic de impostură în ce făcea Mister. Da. Era autentic și super specializat. Da, da, da. Și de aia mi-e dor, da. Mi-e aș dor de... vrea chestia aia, da. Și nu mai văd. Adică e, tot a devenit așa... Gazdele, vârf, cum e asta? Stai, punct fix, axul central, de parcă ar putea să fie și un ax lateral, pressing de întâmpinare, de parcă ar fi și alt pressing, că asta e pressingul, să întâmpini niște oameni. Tranziție pozitivă, tranziție negativă. Asta acum cu tranziție. Că acum nu mai e repliere, nu mai există repliere. Da, mă rog, na, trecem. Limită pe Ioan Becali în tot, și a și spus Ioan Becali la emisiune, am văzut chestia aia. Da. Limită în gestul, Ilie este Ioan Becali. Da? Da. Așa. Ăștia sunt. Da. Cosim, mulțumesc mult. Și eu îți mulțumesc. Mă bucur că te-am avut. Succes în activitate. Mulțumesc și ție la fel. Și, masă, dragi prieteni, vă așteptăm și data viitoare la Sportcast cu Sile. Vă mulțumim mult. Să aveți o zi minunată.